cea mai mare comunitate ortodoxă din spațiul online, cu cea mai mare creștere în ultimii ani. Alătură-te și fii parte activă a celei mai implicate și mai efervescente comunități a Bisericii Ortodoxe Române. Aici vei găsi, postat zilnic, slujbe transmise live din România și din Muntele Athos. Predici ținute de cei mai titrați duhovnici ai Bisericii Ortodoxe Române, acatiste, paraclise și canoane de rugăciune în format audio, saltirea live, pilde din pateric și învățături duhovnicești de la Sfinții Părinți, viețile sfinților și tematici ortodoxe de interes cotidian, iar în fiecare seară, de luni până vineri, emisiuni live realizate împreună cu cei mai experimentați și mai pregătiți duhovnici ai Ortodoxiei Românești, atât din țară cât și invitați din diaspora. Abonează-te gratuit, activează clopoțelul de notificări și selectează All, toate. Dă-ne un like și distribuie fiecare material pe Facebook sau pe alte rețele de socializare pentru a promova credința și învățăturile creștin-ortodoxe. Lasă-ne întrebarea sau părerea ta în zona de chat a transmisiunilor live sau în secțiunea de comentarii a clipurilor de pe YouTube. Ne interesează părerea ta și ne dorim să fim o comunitate unită și o voce puternică în fața atacurilor progresiste și ateie din societatea contemporană. Implică-te în acest proiect. Ajută-ne să rămânem independenți și sustenabili. Apasă butonul de join sau alătură-te și alege nivelul de susținere potrivit pentru tine sau folosește una din metodele directe de susținere indicate în descrierea acestui clip. Este timpul să ne unim în credință, iertare și iubire. Este timpul ca și Ortodoxia Românească să aibă o voce pregnantă și importantă. Este timpul să mergem împreună pe cea mai sigură cale. Calea spre mântuire. Bună seara și bine ați venit pe canal de YouTube Calea spre Mântuire. Această seară îl avem din nou alături de noi pe Părintele Elefterii. Sărut dreapta, Părinte, și bine ați revenit la noi. Doamne ajută și bine v-am regăsit. Mulțumim că ați acceptat o nouă invitație. Înainte să intrăm în temă, ca de obicei, invit pe toți cei ce ne urmăresc să se aboneze dacă n-au făcut-o deja, să dea un like, să distribuie emisiunea și să lase întrebări în secțiunea de chat a live de pe YouTube, astfel încât să le putem adresa părintului în partea a doua emisiunii și să facem emisiunea cât mai interactivă cu putință. Totodată vă reamintesc, în descrierea live-ului găsiți toate modalitățile pe care ne puteți susține activitatea noastră pe acest canal de YouTube. Bun, lăsăm la o parte chestiunile administrative. Haideți să sărim direct în temă. Prima zi din post, slavă lui Dumnezeu că ne-a îngăduit, iată, cel puțin încă o zi de post, încă o zi de pocăință. Rămâne să vedem cum folosim aceste zile, aceste șanse primite de la Dumnezeu, să ne mai pocăim un pic, să mai ne despătimim un pic și să ne apropiem cât mai mult de mântuire și de împărăția lui Dumnezeu. Așadar, Părinte, aveți... Da, m-am gândit să... Citind prin unele materiale pe care le-am mai găsit, m-am gândit să abordăm tema asta a simțirilor sufletești și a recuperărilor, tocmai când din cauza că noi de foarte multe ori ne întâlnim cu postul și nu prea știm cu ce ne întâlnim. Adică venim în zona asta de post, venim, știm toate rânduielile astea bisericești, știm de exemplu că trebuie să postim miercurea și vinerea, că există anumite etape de post și anumite momente de post în viața noastră, cum este tăierea capului Sfântul Ioan Botezătorul sau cum este înălțarea Sfintei Cruci sau alte momente de post în viața noastră. Mai știm de asemenea că nu se fac cununii, nu se fac botezuri, nu se fac petreceri în anumite perioade în care este post sau în care este rânduit de biserică să nu se facă lucrul ăsta și câteodată înțelegem, câteodată nu înțelegem. Pe de altă parte, mai sunt și perioadele acestea mari de post, zilele de post și perioadele de post, care sunt stabilite de către biserică, legate de niște evenimente foarte importante în viața noastră spirituală, dar și în istoria mântuirii. Și astea sunt, ori la Crăciun, ori la postul Adormirii Maicii Domnului, ori la postul Sfinților Apostol Petru și Pavel. În vechime mai era legat și de, exista un post și legat de sărbătoarea Sfintei Cruci.
Și acum, iată, în prima săptămână, din postul cel mare. Este numit cel mare, știți cum spun românii, mare cât o zi de post. Pentru că întotdeauna avem tragedia asta a postului, adică se apropie totuși și durerea asta, nu neapărat sufletească, dar mai mult trupească a postului. Pe de altă parte, avem niște simțuri, noi ca oameni avem niște simțuri și exterioare și interioare. Avem și niște simțuri trupești, dar avem și niște simțuri sufletești. Noi la acele sufletești trebuie să intrăm un picuț, să vedem exact ceea ce simțim, cum simțim, de ce simțim sau dacă mai simțim, dacă nu care cumva am ajuns la ceea ce Sfântul Isaac Siru spune nesimțirea sufletească, pe care el o numește o moarte a sufletului înainte de moartea trupului. Pentru că în momentul în care noi nu mai avem acces la simțurile noastre interioare, la văzul nostru interior, la simțirea prezenței celuilalt, la gustul nostru interior față de tot ceea ce se întâmplă în jurul nostru, la mirosul nostru interior, că de asta se vorbește despre mireasma duhovnicească și despre toate celelalte. În momentul în care noi nu mai avem acces la simțurile astea interioare, de fapt sufletul nostru încetează să mai existe. Nu mai vede existența, nu mai vede creația, nu mai vede pe ceilalți din jurul lui ca pe niște oameni dincolo de ceea ce vedem. Simțurile se îmbolnăvesc și simțurile noastre trupești, dar și simțurile noastre sufletești se îmbolnăvesc, trec prin boală. Sfântul Isaac Siru se spune că se ajunge la nesimțire prin omorârea unei simțiri, fie trupească, fie sufletească. Și asta rezultă din ce? Dintr-o boală îndelungată și dintr-o nepăsare îndelungată. Și acum dacă ne gândim, de exemplu, la simțurile noastre trupești, cum le omorâm? Tot prin abuz, tot prin boala îndelungată și tot prin nepăsarea îndelungată. Vedem, înnebunim și ăsta cum îi spune, îmbolnăvim ochii prin faptul că privim continuu spre ceea ce nu trebuie privit, îmbolnăvim mintea prin faptul că acceptăm în ea ceea ce nu trebuie acceptat. Pe de altă parte, atât de mult ne-am obișnuit, de exemplu, dacă luăm simțul auzului. Ați văzut, atât de fascinați suntem de sunet, atât de fascinați suntem de bogăția aceasta a sunetului, încât vedem, spre exemplu, oameni care nici nu mai acceptă sunetele naturale. Vedeți, în noile muzici nu mai există sunet natural. Există întotdeauna un sunet din ăsta un pic violent, un pic accentuat, și care parcă ne scoate din ordinea naturală, parcă ne scoate din frumusețea asta și din armonia muzicii naturale. În muzica, de exemplu, clasică sau în muzica bisericească sau chiar și în muzica populară, nu neapărat în cea din ultimul timp, exista o anumită armonie și un fel de imitare a perfecțiunii sunetelor din natură. Acum noi, de exemplu, ne-am pus căștile pe ochi, ne-am pus căștile pe urechi, avem și căști pe ochi, nu e nicio problemă, nu cred că am greșit foarte mult când am spus lucrul ăsta. Aia sunt ochelari de cal. Dar am pus căștile pe urechi, am dat ăsta, cum îi spune, sunetul la maxim și trăim experiențe de genul ăsta. Mintea se duce. Sunetul intră în mintea noastră, intră în sufletul nostru, intră în ființa noastră și alterează sau construiește. Muzica alterează sau construiește, dar nu lasă omul neschimbat. Și ați văzut, săracii oameni, atât de mult, și noi, nu numai neapărat ca, să spunem așa, ca un fel de acuzare sau acuzatorul la adresa celorlalți. Dar atât de mult suntem obișnuiți și atât de mult suntem atrași de ceea ce înseamnă sunetul muzicilor sau sunetul minții noastre sau sunetele pe care le iubim noi înșine, încât efectiv nu mai putem auzi pe cei din jur și nici nu mai ne dorim să auzim pe cei din jur. Vrem așa un fel de izolare, un fel de evadare în lumea noastră personală și ceilalți gata, nu mai există. Nu suportăm, de exemplu, omul din lângă noi, cu toate sunetele pe care le face, cu toate semnele prezenței lui, alea vin prin simțuri. Și aia este o îmbolnăvire primă a simțurilor noastre trupești. Ne arată, de fapt, și o îmbolnăvire a simțurilor noastre sufletești, dar ajungem și la ele acolo mai pe parcursul expunerii noastre. Simțul nostru trupesc cedează până la urmă. Cedează și ochii în momentul ați văzut. Acum ce facem? Stăm 10 ore,
Trebuie să muncim, de exemplu. Unii oameni muncesc 10 ore în fața calculatorului. Alții sunt foarte pasionați de tot ceea ce înseamnă vizual. Se îmbolnăvește ochiul, se îmbolnăvește auzul. După aceea devenim extraordinar de pasionați de ceea ce înseamnă gust. Există acum o nebunie de gusturi. S-au terminat gusturile alea simple, clasice. Și acolo ne putem îmbolnăvi această frumusețe și această plăcere a gustului. Dumnezeu nu este împotriva plăcerii prin gusturi și postul nu este împotriva plăcerilor sau a simți plăcerea. Nu. Postul este împotriva folosirii plăcerii ca un unic argument pentru viață. Atât este. Că Sfântul Apostol Pavel spune în felul următor. Băi, gustați din toate, dar cu mulțumire. În momentul în care din plăcerea noastră auditivă, din plăcerea văzută, din plăcerea simțită, gustată, pipăită, l-am eliminat pe Dumnezeu, din momentul acela începe îmbolnăvirea noastră și trupească, dar și sufletească. Și vedem acum ce înseamnă toate bolile. Și cele de minte, și cele de trup, și cele de simțuri, și cele de aparate din astea, locomotorii și toate celelalte. Toate sunt datorate, sau în primul rând sunt datorate, că sunt și aspecte genetice, dar și acolo putem intra. Toate sunt datorate în primul rând relei folosiri a creației. În momentul în care noi ne-am săturat și ne-am îmbolnăvit toate aceste simțuri, simțuri trupești, să nu credem că sufletul rămâne singur. Să nu credem că sufletul nu participă la lucrul ăsta. Nu. Și sufletul trăiește, și sufletul are viața lui, și sufletul are simțurile lui. Iisus Hristos ne spune, deschideți-vă voi, nu aveți ochii minții deschiși, nu puteți să mă vedeți, nu puteți să mă acceptați, nu mă puteți auzi. La ce se referea Iisus Hristos când spunea, voi nu puteți să mă auziți pe mine? Sau ce spunea, că voi sunteți orbi? Și ei întrebau, farisei și saducheii și cei din vremea lui, oare și noi suntem orbi? Nu, dacă ați fi orbi, adică voi dacă chiar nu ați vedea, nu ar fi niciun păcat. Dar pentru că voi spuneți că vedeți, păcatul este în voi. Ce înseamnă lucrul ăsta? Ne se pare că noi putem înțelege oamenii din jurul nostru, dar niciodată nu ne gândim la ceea ce ne spun ei. Și întotdeauna ajungem la conflict. Întotdeauna ajungem la război. Întotdeauna ajungem la manifestări din astea deplasate. Din ce cauză? Că noi niciodată nu am ascultat ceea ce a vrut celălalt de la noi. Nu. Întotdeauna în mintea noastră rulează un film și în mintea celuilalt de lângă noi rulează alt film. Și toate simțurile noastre sunt depărtate de cel din jurul nostru. Vindecarea simțurilor vine în primul și în primul rând printr-o ascultare a omului din lângă noi. Dacă vrem să ne deschidem inimile voastre, deschideți-vă inimile voastre, dacă vrem să ne deschidem inimile noastre. Este o deschidere a inimii, este o deschidere a urechilor, este o deschidere a minții, este o deschidere a ochilor. Spune cu toate, am văzut lumina cea adevărată, se spune în sfârșitul Sfintei Liturghii. După ce am trecut prin tot parcursul acesta liturghiei și am ascultat Evanghelia, l-am văzut pe Iisus Hristos ieșind la propovăduire, am participat la momentul heruvicului în care noi mărturisim că iată acum, dinpreună cu heruvimii, vedem pe împăratul tuturor intrând. Și după ce am participat și la jertfa Mântuitorului Iisus Hristos și după ce ne-am și împărtășit de jertfa Mântuitorului Iisus Hristos, mai ales dacă am avut și o pregătire pentru împărtășirea cu acest trup și sânge îndumnezeit, trupul lui Iisus Hristos, după aceea putem spune, am văzut lumina cea adevărată. Din ce cauză până atunci noi nu vedeam? Este o întrebare. Ce până atunci nu aveam ochi? La ce fel de ochi se referă? La faptul că din momentul ăla, din momentul împărtășirii, se presupune că noi vedem. Dacă ne-am împărtășit și cu un pic de pregătire, dacă ne-am împărtășit și cu un pic de vrednicie. Din momentul acela ar trebui să nu-l mai vedem pe cel din jurul nostru ca pe dușman. Însă, moartea simțurilor noastre sufletești lucrează în noi. Și din cauza aceea, chiar dacă noi ne-am împărtășit, tot nu am ieșit din păcatele noastre. Era o
era un fel de exprimare de aceasta a vechilor evrei care spunea: împăcat ești tu și tot tu ne înveți pe noi. Ce înseamnă? Și Sfinții Părinți spun, în momentul în care cineva mergea la pustie, căuta întâi să se vindece pe el însuși de toate cele. Căuta să-și vindece bolile sufletești în primul rând. Căuta să-și vindece ochii sufletești. Căuta să-și vindece inima sufletească. Căuta omul să-și vindece văzul, gustul sufletului. Să poată să simtă omul în sufletul său. Și după ce devenea acel om doctor iscusit, din momentul ăla putea să înceapă să vindece și pe ceilalți. Și spune cuvântul patericului: astăzi noi facem altfel. Înainte de a ne vindeca pe noi, începem să le vorbim celorlalți. Și din cauza că noi nu suntem vindecați sub nicio formă, din cauza că nici măcar nu am început procesul de vindecare, din cauza că nici măcar nu am apelat vreodată la un doctor ca el să ne vindece pe noi, din cauza aceasta că în momentul în care căutăm să vindecăm noi simțurile sufletești ale celor din jurul nostru, nu reușim. Ba mai mult decât atât, ne rezumăm numai la niște discuții, ne rezumăm numai la niște apostrofări. Ați văzut, în ultimul timp, dar nu numai în ultimul timp, toată lumea știe absolut totul despre tot. Și toată lumea știe ce este cel mai bine să se întâmple într-un moment dat, fie în viața noastră, fie în familiile noastre, fie în țara noastră, fie în lume, fie peste tot. Deci, acum, cu mijloacele acestea de comunicare, toată lumea își poate da cu părerea despre orice. Asta nu înseamnă că el este și avizat să-și dea cu părerea. Dar să încalcă un bun simț, și aici este foarte interesant, un simț pe care noi îl avem de mult pierdut, un bun simț al priceperii într-un anumit domeniu. Dacă este vorba despre medicină, toată lumea știe exact ceea ce se întâmplă în medicină. Dacă este vorba despre politică, toată lumea știe ceea ce se întâmplă exact în politică. Dacă este vorba despre economie, toată lumea știe exact ceea ce se întâmplă în economie. Dacă este vorba despre biserică, toată lumea știe exact ceea ce se întâmplă despre biserică, în credință, în biserica ortodoxă, în celelalte biserici. Și toată lumea vorbește despre lucrurile astea. Suferim de boala datului cu părerea, suferim de boala asta, dar fără măcar să ne orientăm un pic înainte de a vorbi, că poate, și aici nu neapărat că, vai de mine, am suferit noi sau suferă altcineva din cauza că toată lumea își dă cu părerea. Dar după aceea, omul care își dă cu părerea, nu numai că se formează pe el, mai poate forma și pe alții. Ce spune Mântuitorul Iisus Hristos? Înconjurați marea și uscatul ca să faceți un ucenic. Și din momentul în care l-ați făcut pe el la ucenic, ce faceți? Îl faceți îndoit fiul al pierzării. De ce zici că îndoit fiul al pierzării? Păi și tu ești pierdut în momentul ăla, și ăla este pierdut, și după aceea și el devine un factor prin care pierde pe alții. Adică răul se propagă în continuare și el devine o acoladă din asta imensă care poate să cucerească. Astăzi pe unul, mâine altul, mâine pe celălalt. Ce este de făcut? Nu este de pus pumnul în gură oamenilor. Se spune, băi, tu nu mai ai voie să vorbești, tu nu mai ai voie să-ți dai cu părerea. Dar trebuie să facem câte un apel de genul ăsta în care să spunem, frate, înainte de a vorbi, mai documentează-te. Înainte de a vorbi, mai întreabă. Înainte de a vorbi, caută măcar, înainte de a vorbi, măcar să judeci. Noi suntem într-o stare de întunecare a simțurilor noastre interioare, a rațiunii din noi, a compasiunii din noi, a iubirii din noi, a râvnei din noi. Într-o asemenea stare de întunecare suntem, încât când ne-am pus ca să scriem un mesaj sau ca să facem ceva, noi dăm drumul la tot ceea ce este în noi. Nu mai trecem prin filtrul rațiunii. Unii ar spune, ține frate un jurnal și mai spuneți acolo părerile și după aceea fă-le public, ca să vezi dacă astăzi gândești la fel ca mâine. Sau dacă mâine vei gândi la fel cum ai gândit astăzi. Dacă nu facem niciun fel de critică a noastră și a gândurilor noastre și a părerilor noastre despre orice există în lume, atunci înseamnă că noi am devenit mici poli așa din nebunie.
mici poli care nu mai poate să suporte pe, nu mai pot să suporte pe absolut nimeni din jurul nostru și fiecare urmărește să-și implementeze o părere din asta, cum îi spune, o părere deja formată, o atitudine deja construită și nu mai există sub nicio formă vreo corectare pe care o putem aplica. Dacă avem un subiect, că aici ne referim în primul rând la simțul acesta al rațiunii interioare. Noi nu trebuie să ne raportăm preferențial la el. Că auzim, de exemplu, despre un om că a făcut un rău sau că a făcut un bine. Noi nu știm dacă este rău sau dacă este bine. Dacă vrea să facă ceva bun sau dacă vrea să facă ceva rău. Era, de exemplu, un om care vrea să construiască un om printr-un sat. Și a văzut că sunt cărările cam mici în satul respectiv. Așa a văzut el. Cărările erau cam micuți în satul respectiv. Era o vreme din asta în care noroaie, știți, nu știu, poate ați prins și dumneavoastră la țară sau din locul de unde ați mers, pe la bunici, pe la da, sigur. Pe la bătrânii noștri, și omul a văzut acolo că era noroi, drumul spre biserică era înfundat, întotdeauna oamenii se plângeau din noroiul care exista, dar nimeni nu făcea absolut nimic. Și o să zic, băi, dacă nimeni nu face nimic, ia hai să încerc eu să deștept în mintea oamenilor că se poate face ceva. Și la început au discutat. Și au vorbit, de exemplu, cu niște oameni din ăștia care erau mai înstăriți. Și au zis, uite, hai să facem măcar drumul, uite, de exemplu, spre oficiul ăsta al primăriei, micuț așa, să pietruim. Ca să nu mai umblăm cu ciubote, ca să nu mai umblăm cu cizme, să nu mai umblăm cu toate mizeria asta după noi. După aceea facem o cărăruie până acolo unde se duc copiii să învețe și după aceea mai facem o cărăruie până la biserică. Cam astea ar fi care ne interesează. Și mai facem o cărăruie și până la magazinul de unde ne aprovizionăm. Și au început oamenii. Dar pe tine ce te interesează lucrul ăsta? Din ce cauză? Cei de la primărie au început să zică, păi stai așa, dacă oamenii după aceea încep să circule foarte repede, înseamnă că o să-și ajungă foarte repede. Așa când este noroi sau când este din ăsta drumul înfundat, nimeni nu mai vine și atunci s-a terminat cu problema. Cel de la magazin a zis, păi stai și eu cui mai vând cizme? Păi stai, eu și cui mai vând toate lucrurile? Eu cui mai vând detergenți? Că trebuie să spele toate hainele alea care se murdăresc. După aceea, cel de pe la biserică care lucra acolo în jurul bisericii, păi stai, dar eu îmi primesc un bănuț pentru că eu curăț cele din jurul bisericii. Dacă oamenii nu mai vin murdari, eu cum îmi mai curăț cele din jurul bisericii? Și fiecare a început să-și vadă propriul lui interes. Și omul, înainte de a se apuca de ceva de făcut, când a început discuția respectivă și după ce a terminat discuția respectivă, a văzut că are mai multe piedici decât ochii deschiși ai rațiunii și ai sufletului și ai minții pentru situația care trebuia și care putea fi îndreptată. Aici ne confruntăm cu o problemă, nu neapărat când vorbim despre lucrurile publice, dar când vorbim și despre lucrurile care vin înspre noi. Nu există veste din jurul nostru care să nu ne afecteze sufletește. Nu există veste care să nu ne afecteze emoțional. Dar trebuie să vedem până în ce punct al sufletului nostru intră frica, până în ce punct al sufletului nostru intră îngrijorarea și până în ce punct al sufletului nostru există ignoranță, nepăsare, boală și unde ne simțim noi deodată ofensați de tot ceea ce se întâmplă sau ar putea să se întâmple. Dacă vine cineva și spune, uite cam așa ar trebui să facem în învățământ, dacă își dă vreodată vreun preot cu părerea, uitați totuși educația de anumit tip, ar putea să nu se facă de la vârste atât de fragede. Dar cine sunt preoții care își dau cu părerea asupra lucrurilor astea? Sunt ei specialiști în educație? Au ei vreo competență în domeniul ăsta? Sau dacă vine un alt om din altă sferă și spune, uite, în ceea ce privește sănătatea noastră publică, ar fi bine dacă am fi, de exemplu, un pic mai atenți la anumite lucruri.
la anumite medicamente, la anumite boli care trebuie tratate într-un alt fel. Dar cine este ăsta care este atât de învechit și atât de neștiutor și vrea nouă să ne dea, să-și dea el cu părerea sau să ne construiască pe noi asupra sănătății noastre? Trupul este al meu, eu fac absolut ce vreau cu trupul meu, nu dau socoteală absolut nimănui. Dacă vin părinții și spun copiilor, uite, ai fi bine să fii atent la ceea ce înseamnă companiile în care riști să-ți petreci timpul. Sau putem să mergem în partea cealaltă. Dacă copiii ar spune părinților și-ar face un anumit corector, uite, poate ar fi bine lucrul ăsta să încep să-l vezi altfel ca părinte. Întotdeauna există această închidere. Nu există o deschidere sufletească din cauza că simțurile noastre sufletești sunt un pic vraiște. Nu am ajuns chiar la nesimțirea sufletească, ca aia înseamnă moartea sufletului înainte de moartea trupului, dar suntem în starea de nepăsare. Deja ne-am construit punctul nostru de vedere și în punctul nostru de vedere nu mai intră nimeni. Și, din păcate, asta este boala lumii în întregime. Există un punct de vedere pe care și-l construiește. Ba un ziar, ba o instituție, ba o din asta de comunicare publică. Și de acolo nu se mai schimbă nimic. Ăla este punctul de vedere și de aici încolo se caută numai căutarea de adepți. Noi spunem că l-am scos pe Dumnezeu din societate, dar de fapt am făcut celelalte, am transformat celelalte instituții în biserici. Pentru că de acolo nu mai există. Dacă tot vorbim despre rațiune și spunem puterea asta sufletească și că toți ne ghidăm după rațiune și suntem împotriva credinței, atunci ar trebui ca să fie numai două puncte de vedere. Atât. Cel al credincioșilor și cel al oamenilor care nu cred. Dar toți oamenii care nu cred trebuie să fie de același punct de vedere. Din ce cauză? Pentru că doar rațiunea ne duce la o concluzie, nu? De ce este atâta dezbinare? Pentru că asta este prima problemă a îmbolnăvirii simțurilor noastre interioare. Dezbinarea. De ce este atâta dezbinare în opinii? De ce nu ne putem pune de acord asupra unui lucru bun care este de făcut și care trebuie făcut? Pentru că hai să spunem că suntem de acord că lucru bun trebuie făcut. Dar noi nici măcar nu suntem la nivelul în care să acceptăm care este lucru bun? Care este cel mai bun lucru pe care îl putem face în situația asta? Am auzit voci de oameni care spuneau, bă, dar ce să avem noi grijă de cei care vin din Ucraina? Mă auzit chestii de genul ăsta. Da. Sunt foarte vocali, mai ales pe social media. Începe teoria chibritului. Da, avem și noi, da, nu știu, adică tot timpul apare, da, avem și noi probleme sau alte probleme mai grave. În loc să facem ceva. Asta nu înseamnă că intervenim în vreun fel sau că facem politică. Sub nicio formă. Dar este un om care se află într-o anumită situație. Care are dreptate? Că nu are dreptate, asta nici nu mai trebuie să ne intereseze. Omul ăla nu mai este în casa lui. Scurt. Omul ăla trăiește o nenorocire. Deportarea. Sau trăiește o nenorocire. Asta cum îi spune... lipsirea de mijloacele materiale. Sau omul ăla trăiește în nenorocire că de acum gata, el nu mai are țara lui. Trăiește lucrul ăsta. Dar știți care este problema? Orbirea noastră sufletească și orbirea simțurilor noastre sufletești merge până acolo încât noi nu simțim tragedia celor din jur. Și din cauza că nu am simțit tragedia celor din Siria, n-am simțit tragedia celor din Vietnam sau n-am simțit tragedia celor din Irak sau de unde au mai fost războaie din astea ani și ani și ani și ani de zile și am fost indiferenți la tragediile lor, acum tragedia asta se apropie și din noi. Și chiar dacă se apropie tragedia asta din noi, tot indiferenți suntem în fața acestei tragedii. Este o nebunie. Este o nebunie pe care o trăim. Și mai este încă o nebunie. Că nici până în momentul ăsta nu știm care este soluția. Deci nici până în momentul ăsta noi nu știm care este soluția. Nu știm ce avem de făcut. Nu știm ce trebuie să facă lumea în general pentru lucrul ăsta. Nu știm să vedem o stare de lucru care este așa, deși este bazată pe premize total greșite.
este o stare de conflict și niciodată nu ai cum să fii de acord cu conflictul, cu războiul, cu moartea, cu teroarea. Ai cum să fii de acord cu el. Dar ce este de făcut în starea asta de conflict? Ca el să se oprească astăzi. Atât de incapabil suntem. Nu știm ce avem de făcut ca el să se oprească astăzi. Ca el să nu escaladeze, să nu meargă mai departe. Nu știm. Asta înseamnă orbirea simțurilor sufletești. Asta înseamnă nepăsarea în care stăm. Și întotdeauna mergem din spatele tastaturii sau din spatele biroului. Aici eu sunt încăldurit, că tu ești încăldurit, că lumea ascultă încăldurit, că nu este niciun lucru. Cel mult poate există un fel de preocupare din asta, băi, dacă se întâmplă mâine și la noi, dar mai mult de atâta nu știm, pentru că nu suntem în stare să ne punem în pielea celui care suferă. Sfântul Apostol Pavel întreba, cine era în suferință și eu nu am plâns? Cine era în bucurie și eu nu am râs, nu m-am bucurat cu el? Tuturor m-am făcut toate. Nu putem să ne facem tuturor toate pentru că noi suntem în starea interioară greșită. Postul vine să corecteze această stare interioară. Și spune, cum corectează starea interioară? Prin faptul că oprim influențele acestea bazate doar pe plăcere din partea simțurilor noastre trupești. Ne uităm un picuț la mâncare. Ne uităm un picuț la băutură. Ne uităm un picuț la toate desfătările care vin, că spune o rugăciune. Spre cele necurate nu mi-am întins ochiul meu sau nu a privit lucrul meu, n-a privit ochiul meu spre lucrurile netrebnice. Întoarcem ochiul. După aceea, nu s-a împuținat carnea mea și s-a uscat carnea mea și au slăbit oasemenele din pricina lipsei de un de lemn, dar sufletul meu s-a lipit de tine, Doamne. Dintr-o adâncurile iadului am strigat către tine, Doamne Dumnezeul meu. Trebuie să ne punem un pic de frâne din acestea în perioada postului, dar nu numai frânele funcționează. Și după aceea, pe lângă frânele astea, trebuie să facem o deschidere a minții și a sufletului nostru și a simțurilor noastre sufletești prin un pic de rugăciune către Dumnezeu. Și soluțiile apar imediat. Ștefan cel Mare, înaintea unui conflict, întotdeauna ținea post. Întotdeauna se ruga. Întotdeauna oprea tot ceea ce însemna desfătarea vieții lui. Sfinții părinți, înaintea oricărei decizii importante, întotdeauna țineau post. Întotdeauna făceau rugăciuni. Întotdeauna își ridicau ochii și mintea și toate simțurile sufletești către Dumnezeu. Un anumit Gheorghe Scolasticul, care a devenit mai târziu Ghenadie Scolasticul, primul patriarh al ortodoxilor de după cucerirea Constantinopolului, a fost pus într-o situație. Sultanul Mahomed visase, pusese ori vis, ori arătare pe peretele acolo din camera lui unde dormea, a apărut o mână deschisă și cu cinci degete care erau deschise. Așa a apărut pe perete. Și n-a știut ce se întâmplă. N-a știut cum să, ce semnificație să dea visului. După o mare cucerire, trebuia să fie ceva de bucurie. Pentru că el se închinase lui Allah acolo, se rugase și privea lucrul ăsta ca o îndeplinire a islamului de sute de ani, de zeci de ani, de generații întregi. Și atunci a căutat și a apelat la toți oamenii înțelepți din împărăția lui și la toți care știau legile și la toți care știau toate poruncile și la toți care știau să interpreteze visele și la toți oamenii care știau împrejurările istorice. Dar nimeni nu putea să-i spună mâna aceasta deschisă în care îți vedeau aceste cinci degete și palma deschisă spre el. Nu a putut să o interpreteze. Și este chemat acest om înțelept să aude despre înțelepciunea lui și despre filozofia pe care acesta o avea și despre curăția lui trupească și sufletească și toate celelalte, că era un om foarte apreciat între greci și era grec. Și este chemat înaintea sultanului și spune, asta am visat, asta mi s-a arătat, interpretează-mi, spune ce mi s-a întâmplat. Așa că spune, eu nu pot să-ți interpretez lucrul ăsta de la mine. Dăm 7 zile în care să postesc și să mă rog și Dumnezeu o să-mi descopere. Și împăratul Mahomet chiar dorea lucrul ăsta, era neliniștit de lucrul acesta, pentru că el avusese toată energia și toată forța militară și toată forța economică pusă tocmai ca să cucerească acest Constantinopol și reușise să-l cucerească. Și după ce se termină zilele de post și de rugăciune, spune, da, Dumnezeu mi-a descoperit și a spus în felul următor. 5 drepți, dacă erau în cetatea asta, tu nu luai cetatea.
Ca să știi lucrul acesta. Din ce cauză ai luat tu cetatea? Lucrul ăsta are corespondență și are baze și în Vechiul Testament, în momentul în care Dumnezeu vorbește cu Avram și spune: băi, pentru 10 nu șterg Sodoma și Gomora de pe fața pământului. Pe de altă parte, mai avem corespondent la aceeași întâmplare și la o întâmplare paralelă în viața lui Nabucodonosor, în care el este privit ca rob al lui Dumnezeu, cu toate că el a cucerit Israelul. Trebuie să avem grijă ce înseamnă aceste căderi ale noastre înainte de căderea țării. Din momentul în care îi se spune lucrul ăsta lui Mahomed, el dă un pic un pas în spate și spune: și acum eu cum să interpretez lucrul ăsta? Ce să fac în chestia asta? Pentru că se vedea pus la punct. El, după, știți cum fac toți cuceritorii. În momentul în care puterea este supremă și în momentul în care sunt anihilați toți factorii de rezistență dintr-o țară, după aceea începe dezmățul. Începe folosirea acelei țări, începe ăsta, cum îi spune, batjocorirea acelei țări, începe desființarea acelei țări. Și așa au gândit toți tiranii din lume, nu au gândit altfel, este un tipar. Cine vrea să se uite un pic în istorie, eu nu sunt un cunoscător al istoriei, dar cine, oamenii când au venit și au cucerit, au desființat. Nimeni în momentul în care a venit și a cucerit n-a zis: băi, vin eu ca să vă arăt cât de mult bine pot să vă fac din momentul ăsta. Să vedeți și bine o să vă meargă vouă din momentul ăsta. Nu, toți au venit să-i exploateze. Ce spune Mircea cel Bătrân prin cuvintele lui Mihai Viteazul? Că au venit în țara noastră, de-au cerut pământ și apă. Atâta vor oamenii. Adică resursa. Asta ne interesează. Oamenii, Doamne ajută. Mai ajung să folosească și oamenii ca resursă. Că Imperiul Otoman, nu știu să spun slavă Domnului sau cui să dăm slavă pentru lucrul ăsta, asta este ceea ce s-a întâmplat, încât au luat tribut și de sânge, și de aur, și de grâne, și de tot acela. Și asta este una dintre cele mai mari tragedii, că ienicierii, oastea ienicierilor era formată din creștini, copiii creștinilor care erau puși, îndoctrinați, timp de ani de zile îndoctrinați, învățați să lupte chiar împotriva creștinilor. Aia era demonismul, aia era diabolicul din organizarea Imperiului Otoman. Și nu numai a lui, toate imperiile se organizează la fel. În momentul în care se distruge aspectul național, în momentul în care se distruge aspectul național, este ca și cum ai desfința un om. Acum, factorul uman nu prea contează. Că noi ce credem, sau ce cred cei puternici? Că omul nu are ceva divin în el. E un om, e un număr. O murit atâția, o murit ceilalt. Doamne ajută! Și la sfârșit se trage linii. Când s-o luat, de exemplu, în stăpânire, să spunem, nu știu, țara românească, în vremea lui Vlad Țepeș. Sau când s-a luptat Vlad Țepeș. El avea 40.000, celălalt vinea cu aproape 200.000. Și ăștia, cum îi spune, conducătorii de oștia, așa, păi dacă ăștia sunt 40.000, ăsta 200.000, cât pot să moară din ăștia 200.000 ca să-i executăm peste 40.000? Sau ați văzut dincoace de ce-o trecut asta, cum îi spune, toată problema cu boala asta din ultimii ani. Noi tragem linie și facem calcule și scriem numere, dar noi tragediile, unde le vedem? Oamenii care au suferit, unde sunt? În momentul în care se apropie tragedia asta de familia noastră, altfel privim. Nu mai privim un număr. Atunci simțurile noastre sufletești deodată izbucne și spune: băi, frate, ce s-a întâmplat? A murit unul de-al meu. Și atunci deodată situația se schimbă. Când moare unul de-al nostru, din momentul ăla, gata, situația schimbă. Nu mai putem să fim chiar așa, să aruncăm cu vorbe pe internet în momentul în care moare unul de-al nostru. Și vorbele nu mai merg așa de ușor, nici de o parte a baricadei, nici de cealaltă parte a baricadei, în momentul în care moare cineva. Noi de asta nu știm să tratăm o tragedie din punct de vedere sufletesc, nu din punct de vedere trupesc. Din punct de vedere trupesc, da, e simplu. Asta fac ăsta, cum îi zice, o murită la ce era? Salariat. Gata, salariul lui merge la altul. O murită la ce era? Pensionar. Pensia lui merge la altul. O murită la ce era? Copil. Alocația lui merge la altul. Doamne ajută, statul imediat le rezolvă lucrurile astea. Statul nu plânge pentru nimeni. Nu are de ce să plângă statul. El așa e stat, Doamne ajută.
Azi îl conduce unul și asta nu spun ca învinuire sau ca dorință de revoluție. Sau... O spun ca atenționare că noi trebuie să privim lucrurile sufletește. Nu putem privi lucrurile la nivelul ateu. Nu putem privi persoanele și toate evenimentele din viața noastră, fie că este din viața noastră socială recentă sau mai îndepărtată, la modul așa de statistică. Nu avem voie. Acolo sunt oameni. Noi suntem oameni. În momentul în care suntem nepăsători, pentru un timp îndelungat, în momentul în care avem boala noi pentru un timp îndelungat, se ajunge la această nesimțire sufletească. Înainte de a ajunge la această nesimțire sufletească, avem totuși niște indicatori sufletești. Sfântul Isaac Sirul ne-l dă pe aceștia. Să vedem că suntem în boală. Să vedem că trebuie să facem ceva din interiorul nostru spre exteriorul nostru. Și ne spune așa Sfântul Isaac Sirul. Ce se întâmplă cu omul care este în nesimțire sufletească? Îngheață în el orice dorință și orice râvnă. Apare în el deznădejdea și se manifestă în el întotdeauna uitarea. Și acum haideți să intrăm în lucrurile acestea, să vedem dacă le avem. Ca să ne dăm seama cam unde suntem noi pe scara aceasta a nesimțirii sufletești sau a nepăsării sufletești. Că nepăsarea o leacă mai jos, nesimțirea deja e urât. În ce măsură dorim noi să facem lucruri? În ce măsură ne ținem de ceea ce dorim? Că una este să dorești, alta este să și faci ceea ce vrei să faci. Ce este această pierdere a râvnii din viața noastră? Postul, în primul rând, asta vrea să corecteze. Întoarceți inima către Dumnezeu. De ce nu mai bate inima noastră un pic pentru Dumnezeu? De ce nu mai bate inima noastră un pic pentru aproapele? De ce nu mai bate inima noastră un pic pentru țară? Că tot așa, acum se vorbește foarte mult despre țară. Și dacă bate inima noastră un pic pentru țară, de ce nu facem ceva? Dacă bate inima noastră pentru cel de lângă noi, de ce nu facem ceva? Și dacă bate inima noastră pentru sufletul nostru și pentru viața noastră în eternitate, de ce nu facem ceva? Pierderea râvnei. În momentul în care vedem omul plictisit, ăla este omul care merge deja spre nesimțirea sufletească. Deja lucrurile încep să se întâmple în el. În momentul în care vedeți copilul dumneavoastră plictisit, acolo trebuie să interveniți. În momentul în care vedeți că începe plictiseala în noi, deja trebuie să intervenim. În momentul în care vedem că începe plictiseala în cel din jurul nostru, deja trebuie să intervenim. Omul ăla deja este în boală sufletească și lucrurile nu se opresc acolo. După că noi credem că plictiseala, vai de mine, omul e plictisit și acum să face publicitate la cât de cool și cât de interesant e omul care își permite să fie plictisit sau își permite să nu fie impresionat de ceea ce se întâmplă în jurul lui, de tragedia din jurul lui. Și băi, cât e de tare omul ăsta, că vai de mine, pe el nu-l impresionează nimic. Vai și amar de omul. Pentru că în el începe să intre uitarea. Prima oară uitarea, dar după aceea e deznădejdea, după aceea e disperarea. Omul respectiv începe să uite cele ale sufletului lui. Iisus Hristos spune că am venit ca să întorc inima părinților către copiilor. În orice relație a noastră uitarea intervine. Uităm. Ce uităm noi cel mai mult? Binele care ni s-a făcut. 1. După aceea, uităm să facem binele, dar nu uităm niciodată răul care ni s-a făcut și niciodată nu ne abținem de la răul pe care îl facem. Foarte interesant cum lucrează lucrurile astea în noi. De ce uităm întotdeauna binele și nu uităm niciodată răul? Ținerea de minte a răului este o patimă care iese foarte greu din suflet. Și ținerea de minte a răului este tocmai uitarea că omul ăla este chipa lui Dumnezeu. Noi nu înțelegem nici răul din jurul nostru. Nu putem înțelege nici binele din jurul nostru. Pentru că nu avem curajul să-l privim. Noi privim totul în funcție de ceea ce ne impresionează pe noi. Suntem impresionați sau ne place un lucru, ăla e bun. Nu cred. Dacă mie îmi place o chestie, asta nu înseamnă că neapărat e bună. După aceea, pe mine mă deranjează un lucru, gata, este rău. O persoană care mă deranjează, o persoană care spune ceva altfel decât îmi convine mie, gata, este rău. Nu chiar așa.
Trebuie să ne gândim să trecem dincolo de ceea ce îmi place mie și dincolo de ceea ce îi place ăluia. Noi, cum am spus mai început, mai la început, nu știm ceea ce este bine și nu știm ceea ce este rău. Iisus Hristos, în momentul în care a fost întrebat de mama fiilor lui Zevedeu și i s-a cerut: Doamne, vreau ca să-ți cerem ceva, dar faci ceea ce-ți cerem? Deci omul deja avea în mintea lui făcut planul exact. Băi, dacă cerem asta, și mai ales dacă îl punem o leacă la colț în momentul în care cerem asta, și dacă reușim să obținem promisiunea lui că el chiar o să îndeplinească ceea ce cerem noi de la el, gata, ne-am scos, că după aceea el chiar trebuie să îndeplinească, că o să-i fie rușine. Adică calcule din astea meschine pe care noi ajungem să le facem chiar și cu Dumnezeu. Calcule din astea, știi? Băi, dacă mi iese chestia aia. Și Iisus a zis: nu, hai că-ți îndeplinesc, spune-mi ce vrei. Și nu mai avea cum să spună, că și-o dat seama deja, prima bătălie era pierdută deja, știi? Noi când vrem să impresionăm pe cineva, sau copilărește, știți? Mami, tati, îmi dai ceva sau am o cerință la tine, dar mi se îndeplinește lucrul ăsta? Așa o gândit și mama. Păi spune ce vrei. Nu pot să-ți promit că îți dau sau nu îți dau. Tu spune ce vrei. Eu sunt Dumnezeu, tu spune ce vrei. Vrem ca să ne dai acestor doi fii ai mei, Ioan și Iacov, ca în împărăția ta, când vei veni tu, ei să stea unul de-a dreapta și unul de-a stânga ta. Ce înseamnă de-a dreapta și de-a stânga ta? Funcțiile principale. Unul să se ocupe de cele mai importante lucruri din ăsta, de pe administrativ, celălalt să se ocupe de cele mai importante lucruri din partea asta, la alta împărăției, a fastului, a toate celelalte. Cam asta însemna stânga și dreapta. Unul era cu armata, celălalt cu finanțele sau chestii de genul ăsta. Și atunci Iisus Hristos spune: dar voi nu știți ce cereți. 1. Nu aveți idee despre ceea ce înseamnă împărăția mea. Din prima a fost desființată cererea. Voi nu știți ce e împărăția mea. Dacă știți voi care este împărăția în care am să vin eu? Nu. Voi v-ați imaginat împărăția mea că eu am să intru mâine în Ierusalim și toată lumea o să mă iubească, o să-l învii pe Lazar și toată lumea o să arunce cu flori noi și de acum vai de mine ce bine și ce frumos o să fie. Nu e așa. Nu știți ce cereți. După aceea, cu stânga și cu dreapta, nu este al meu să dau ce este în stânga și ceea ce este în dreapta. Ca să arate ce? Că nu ca activitate omenească să dă stânga și dreapta în împărăția lui Dumnezeu, ci ca activitate cerească. În momentul în care am lucrat pentru împărăția cealaltă. Noi suntem obsedați de împărățiile astea de aici. Noi suntem obsedați de cererile noastre de aici. Și nu mai vedem, băi, oare ce ar vrea Dumnezeu de la noi. Și după aceea a treia problemă spune: da, paharul pe care eu îl beau, voi o să puteți să-l beți? Da, îl bem fără nicio problemă. Da, îl beți. Dar în momentul în care eu am să vă dau puterea să-l beți, fără mine nu puteți face nimic. Așa suntem și noi în situația asta, în care, în starea noastră sufletească, dorim înțelepciune. Și Dumnezeu ne-o dă. Cel ce dai înțelepciune celui ce-ți cere. O cerut înțelepciune și Solomon, dar nu a făcut nimic cu ea. A făcut lucruri frumoase pentru Dumnezeu, a făcut lucruri interesante, a făcut mari dovezi de judecată, mari dovezi de înțelepciune, a impresionat o întreagă lume. Și după aceea ce spune? Dar mulțimea femeilor sale, pe care el și le alea și mulțimea avuților, au îndepărtat inima lui Solomon de la Dumnezeu și a ajuns Solomon închinător la idol, el căruia Dumnezeu i s-a arătasă de 3 ori. Am cerut înțelepciune. Ce mai cerem noi? Putere de convingere, să ne creadă toată lumea și toată lumea să ne accepte. Asta este o problemă foarte mare. Nimeni să nu mă contrazică. Ce se întâmplă când ne contrazice un om? Deodată să înalță din noi toți aburii părerii de sine și deodată să înalță din noi toate aversiunile astea interioare. Și spune: cum poate cineva să mă contrazică pe mine? Cum e posibil? Dar cine ești tu? Ești Dumnezeu ca să nu poți fi contrazis? Avem așa niște păreri de ale noastre care le-am format, nu știm pe ce, am format pe părerea de sine, pe impresiile pe care le avem noi despre noi, uitând că noi suntem așa un fel de fir de praf care astăzi este, mâine este, o bătaie a inimii în minus și noi nu mai existăm.
Dar părerile noastre se duc până la Dumnezeu. Se duc până la explicarea oricărei politici, se duc până la explicarea oricărei situații economice, se duc până la explicarea și până la tot știința oricărei situații din medicină sau din absolut orice, pentru că am trăit ultimii ani niște obsesii. Am trăit în ultimii ani și acum trăim niște tragedii, dar și niște obsesii. Că sunt și tragedii, nu le putem nega, sunt și tragedii. În momentul în care am mers cu această râvnă, prost înțeleasă, și față de Dumnezeu, și față de cei din jurul nostru, și mergem cu ea un an de zile, doi ani de zile, trei ani de zile, o viață întreagă, nimeni nu ne mai poate schimba. Am format propriile noastre idei, suntem foarte comozi în ele și fiecare trebuie să zică da să trăiți. Cineva, de exemplu, are râvnă și are manifestă dorință și o anumită, cum să spunem, stăruință față de felul în care trebuie să-și formeze copiii. Și investește acolo. Mult. Mult investește. Și muncește 10 ore pe zi, muncește 12 ore pe zi. Dar uită să fie 2 ore pe zi alături de copilul lui. Copilul este predat diferitelor instituții. Acolo copilul învață să se joace, acolo copilul învață să mănânce, acolo copilul învață să se comporte, acolo copilul învață tot ceea ce crede instituția respectivă că trebuie învățat copilul și ăla nu mai este copilul vostru. Este copilul unor instituții. Unii oameni politici au ajuns chiar până a spune că acest copil care apare și căruia noi îi dăm CNP nu este al părinților. Noi suntem responsabili de copil. Este o realitate aici, din cauza că părinții și-au dat copiii pe ăsta, cum îi spune, pe mâna tuturor instituțiilor. Și tocmai din aceste instituții se urmărește, vai de mine, trebuie să fie scoasă biserica pentru că ea îndoctrinează. Bine, să vedem unde ajungem cu lucrul ăsta. Deci nicio problemă, biserica nu se bate, nu se războiește pentru copiii țării. Nu. Cei care vor să vină în biserică și să împărtășească copiii, își împărtășesc copiii. Ați văzut ce luptă a fost, de exemplu, în perioada bolii care a trecut, împotriva împărtășanii. Împotriva că împărtășania și lingurița din împărtășanie și potirul o devenit, era la un moment dat, factorul principal de infestare în masă. Cât de ridicol este acum numai propoziția asta. Dar atunci cât de mulți adepți n-au făcut. Așa suntem și noi ridicoli. Astăzi avem niște convingeri din astea peste care nu trecem sub nicio formă și peste 2-3 săptămâni ele nu mai sunt valabile. Râvna noastră am pus-o spre cele lumești. Acum trebuie vindecată această râvnă, trebuie vindecată această putere și această dorință de muncă și acest avânt și acest elan și trebuie dus o leacă și spre cele eterne. Trebuie dus o leacă și spre cele veșnice. Și atunci ea se corectează. Atunci ea nu ajunge la uitare. Pentru că uitarea, după Sfântul Marcu Ascetul, este unul dintre uriașii sufletului. Și dacă trecem și peste acest uriaș al uitării și îl experimentăm și îl trăim, după aceea să ajungem la deznădejde. Începem de la plictiseală, după aceea mergem la uitare și după aceea ajungem cu siguranță la deznădejde. Pentru că nu există alt traseu. Și am vorbit cu oameni și vorbim și am ascultat pe alți oameni mai în vârstă decât mine care au vorbit cu oameni de aceștia care se află în disperare, în deznădejde, în depresie. Nu vreau să fac absolut nimic. Nimic nu are vreo motivație pentru mine. Ce sens este să mă apuc eu și să mă trezesc dimineață să muncesc 10 ore? Ce sens este în a vorbi cu părinții sau în a vorbi cu, de exemplu, cu ai mei copii sau a vorbi cu cei de la servici sau a mai lucra pentru societatea asta? Nu-ți mai găsesc niciun sens. Din ce cauză? S-au uitat toate sensurile. În momentul în care Adam a căzut, totul i-a devenit plâns. Blestemul pe care Dumnezeu i-l-a formulat nu era decât o formulare a stării în care sărmanul Adam era. Nu Dumnezeu i-a făcut aia ca pedeapsă. Nu, aici ai ajuns, el doar i-a formulat, i-a arătat care este, pentru că după ce Dumnezeu l-a creat pe om, i-a zis, băi, de acum creșteți, înmulțiți-vă, stăpâniți pământul, bucurați-vă de tot ceea ce este, de toată frumusețea asta și lucrați grădina raiului. Și aia era Constituția lui Adam. Din momentul căderii, Constituția lui Adam, Adam deja și-a început să-și pună peste corpul lui, peste trupul lui, frunze de smochin cu sute și să se ascundă prin
și se ascundă prin tufișurile raiului. Și o zic, unde ești, Adame? Unde ești? Păi am fugit de tine, că nu știu ce. Și iată, după aceea Dumnezeu zice, da, uite, asta este starea ta. De acum blestem, de acum lacrimi, de acum suspini, de acum trudă, de acum sudoare. Și după toate aceste sudori o să-ți iasă ție spin și pălămidă. Și femeia i-a spus, singura ta șansă în lumea aceasta este să-ți naști copiii. Și că în asta te mântuiești tu, pentru că din momentul ăsta tu trebuie să aduci viață în lume. Și trebuie să aduci această viață în lume prin durerea ta. Nu mai poți aduce viața în lume, pentru că viața în lume putea fi adusă și altfel. Oamenii muncesc acum să aducă viață în lume în laborator. Știți? Îi muncesc pentru lucrul ăsta. Poate să ajunge. Și să spunem că se poate sări, dar numai la nivelul teoretic se poate sări acest ciclu al durerii. Și a spus, de acum femei, numai prin durere poți să naști, să aduci viață. Și bărbatul a spus, de acum numai prin durere și prin ostenire și prin sânge, aici te poți hrăni. Deci hrana și viața nu mai sunt, astea cum îi spune, hrana și viața nu mai sunt într-o desfătare. Adam nici înainte nu era în relaxare și atunci era în lucrare. Ca să ce să ne arate lucrul? De ce este făcut ăsta? Ce trebuie să ne arate lucrul ăsta? Că și în rai lucrarea și lucru și lucru mâinilor exista și trebuia să se manifeste. În momentul în care noi am renunțat la munca pe care o facem cu mintea noastră, cădem. În momentul în care am renunțat la munca pe care o facem cu inima noastră, cădem. În momentul în care am renunțat la munca pe care trebuie să o facem cu rațiunea, cu puterile noastre sufletești, am căzut. Căderea în relaxare este de fapt căderea în moarte. În momentul în care începem să lucrăm și lucrarea noastră este conjugată, este adăugată, este lipită de lucrarea lui Dumnezeu, de acolo încep să apar sensurile în viață. Și te întreb, cum o mamă poate să țină două joburi ca să lucreze două joburi ca să-și țină doi copii? Sau trei copii? Că atât de costisitor este un copil. Și blestemul lui Dumnezeu se vede aici. Domnule, da, dar de acum nu ai prin durere ai să dai viață. Și totuși, mama aia are puterea să se ducă la sfârșitul zilei și să zâmbească în fața copiilor. De unde găsești ea sens în chestia asta? Pierderea aceasta a sensurilor sufletești se vede în momentul în care noi ne îndepărtăm de Dumnezeu. Și mulțimea avorturilor nu înseamnă decât un război pe care noi îl facem de 30 de ani încoace împotriva noastră. Noi ucidem de 30 de ani încoace 20 de milioane sau 25 de milioane de copii care nu au nicio putere în a se apăra. De 30 de ani facem lucrul ăsta. Este un război de 30 de ani. Și este un război care este dus la scară planetară. Dacă ne uităm pe statistici și vedem milioane și miliarde de copii, nu știu dacă, dar sute de milioane de copii uciși. Din ce cauză? Ne uităm la justificări. Că justificări există. Pentru orice război omul găsește justificări. O să vadă înaintea lui Dumnezeu dacă există vreo justificare sau nu. Și pentru războaiele pe care le ducem noi în interiorul nostru, dar și pentru războaiele care sunt duse în exteriorul nostru. Și încep justificările. Dar nu eram pregătit să fiu tată. Bine. Hai să spunem că putem înțelege lucrul ăsta, că nu erai pregătit să fii tată. Dar dacă pregătirea ta de a fi tată te duce până la a face un act atât de atroce, din momentul ăla, ai să mai fii vreodată pregătit să fii tată? Nu eram pregătit să fiu mamă. Sau, astea sunt argumentele celor care de o vârstă mai fragedă. Dar să vedeți argumentele celor care sunt, de exemplu, de o vârstă mai apropiată cu a noastră, de o vârstă de peste 30 de ani, de o vârstă peste 25 de ani, deocamdată un copil nu ne este comod. Deocamdată un copil nu are loc în viața noastră. Deocamdată nu ne-am pus la punct aspectele economice sau aspectele financiare sau aspectele viață ca să putem primi un copil în viața noastră. Sau ca să putem să mergem și până la suprema mândrie în care se spune că deocamdată nu vrem să facem un copil.
Și din momentul în care noi nu vrem să facem un copil, dar el se întâmplă să apară în viața cuplului, în viața căsătoriților, în viața cununaților, și după aceea mai facem încă un pas ca să-i oprim viața care tocmai a început, din momentul acela vom vedea ce înseamnă pierderea sensului din viața noastră. Că am omorât viața. Am scos viața. Am omorât ființa. Și din momentul acela o să vedem noi cum ne luptăm și ce râvnă o să mai avem noi, ci ținerea mintea binelui din viața noastră și ce putere să luptăm împotriva deznădejdii. Că în momentul în care omori omul, nu mai ai la ce să ai nădejde. Nu mai ai pentru ce să fii motivat. Pentru că ai făcut păcatul suprem. Dincolo de păcatul uciderii de om este numai păcatul uciderii de Dumnezeu. Atât. Nu mai rămâne nimic altceva. Și noi facem aceste păcate ale uciderii. Să nu credem noi că numai prin război sunt omorâți oameni din viață. Noi omorâm oameni în viața noastră, știți cum? Și dincolo de avort. Să nu credem că numai din război și numai de avort. Nu. Noi scoatem oameni din viața noastră, știți cum? Cu o ușurătate și cu o nepăsare care de foarte multe ori, nu că mă tulbură sau așa, mă frapează. Adică au existat omul ăla și spunem, nu, azi ai murit pentru mine. Gata, oamenii divorțează, oamenii se despart, oamenii se blesteamă, oamenii se duc în judecăți și în tribunale și sănătate. Doamne ajută, s-a terminat. Relația noastră a luat sfârșit. Dacă așa gândește lumea, este bine. Este bine. Că înțelege mult mai bine ce înseamnă moartea noastră sufletească. Foarte interesant. Dacă mergem mai departe în cuvintele părintelui Isaac Siru și ne uităm tot la omul lipsit ca să ne dăm seama ce unde merg lucrurile dincolo de uitare, dincolo de lipsa de râvnă și dincolo de deznădejde. Și spunem în felul următor. Starea de contrazicere a omului pe care el o experimentează în momentul în care simțurile lui sufletești mor. Sau în momentul în care simțurile lui sufletești sunt acoperite. Ce spune Sfântul Isaac Siru? Omul nesimțit din punct de vedere sufletește sau omul nepăsător, ce face? Se mânie acel om și după mânie îi apară amărăciunea sufletească. Și după aceea ce începe? Iar mânia din pricina că s-a amărât sufletește. Și asta poate să fie un pic alambicat sau poate să fie un pic complicat. Dar ia să ne gândim la viața noastră. Suntem într-o stare grea. Ori la serviciu, ori în viața sufletească, ori în viața sentimentală, ori suntem într-o stare de boală. Și după aceea apare întrestarea. Dar după întrestare, după aceea imediat apare mânie. Și omul nu mai poate să iasă niciodată, pentru că, să știți, cele mai mari boli sufletești ale vieții noastre contemporane sunt astea. Mânia și amărăciunea sufletească. Îi vezi oamenii orică sunt triști și nu găsesc ce au de făcut, orică sunt oameni mânioși. Orică sunt oameni care întotdeauna nu pot să răspundă decât răstit la cineva. Orică sunt oameni care nu pot decât să vorbească răstit cu cineva. Sau orică sunt oameni care nu pot să facă altceva decât să se impună în viața oamenilor. Trebuie să ne impunem. Și nu putem să ne impunem decât cu parul. Dar după această impunere cu parul, apare supărarea. Din ce cauză? Că în viața noastră nu există iubire. Păi cum să existe iubire dacă tu nu ți-ai făcut regula decât cu parul? Intrăm în problema aia sufletească. Vine cineva la un preot și spune, părinte, să știți că nimeni nu mă iubește, nimeni nu mă stimează, nimeni nu are grijă de mine, nimeni nu-mi vorbește sincer. Toți oamenii din viața mea caută doar să mă folosească, toți oamenii din viața mea caută doar să profite de ceea ce am eu să le ofer. Și atunci părintele întreabă, da, bine, dar ia spune-mi, câți ani ai? Păi am 30. Și ești căsătorită? Păi nu-s căsătorită. Dar prieteni ai avut? Păi am avut vreo 5, 6, 7, 8. Bine. Nu te judecăm din punctul ăsta de vedere. Dar de ce din cauza nu te-a iubit niciunul? Ba, să știți că da, și nu a fost niciunul sincer cu tine. Ba, au fost, dar nu mi-a plăcut mie de el, dar nu știu. Ei, uite, care sunt problemele? Noi am scos oameni din viața noastră prin principiile noastre și după aceea ne întrebăm, dar de ce nu avem iubire?
Asta este. După aceea, altă tipologie de om. Părinte, îmi doresc și eu un copil sau aș dori să am și eu un rost în viață sau aș dori, de exemplu, să am o carieră. La servici toată lumea mă urăște, la servici toată lumea mă vorbește, la servici toți colegii mei din muncă trag ba pe turta lor, ba nu știu ce. Da, bine, dar ia spune, ai terminat facultatea? Păi nu am mai terminat facultate, că m-am apucat din muncă. Dar după facultate ai făcut o leacă de studii? Păi nu, că nu știu ce. Dar cât timp petreci la servici? Stai 10 ore? Stai 15 ore? Stai 8 ore? Păi nu prea stau, că și acolo toată lumea mă urăște. Păi stai, frate, dacă nu muncim pentru ceva, de ce avem părerea și de ce avem întristarea că nici nu avem? Dacă nu am investit într-o relație și nu am investit într-o viață din asta sufletească, sentimentală, într-o căsnicie, de ce ne mirăm că nu există iubire în viața noastră? Dacă nu am investit într-o prietenie, dacă nu am fost alături pentru niște oameni care au trecut prin niște probleme ale vieții lor, sufletești sau chiar trupești, dacă nu am fost alături, de ce ne mirăm că noi ne simțim total înstrăinați? Asta este problema pe care o arată Isaac Sirul. Omul se mânie din cauza că se amărăște și după aceea se amărăște din cauza că se mânie și niciodată nu scapă din cercul acesta vicios. Asta este. Asta trăim. Simțurile noastre sufletești se opacizează. Nu mai vedem oamenii cu ochii sufletului, nu mai simțim oamenii cu inima, nu mai simțim durerea celui din jurul nostru, nu mai simțim suferința celui din jurul nostru, nu mai credem pe nimeni. Lasă că știu că și ăsta are interes. Lasă că știu ce vrea ăsta. Lasă că m-am întâlnit eu, toată lumea îmi dorește numai rău. Ca și cum noi suntem niște victime supreme ale lumii. Asta este problema. Am văzut și pe rețelele astea, vorbi din astea de foarte mari duc. Atunci când vei învăța ca lumea să, când vei învăța să folosești numai ce vrei tu din lume, atunci vei fi un leu sau nu știu. Da. Iisus Hristos nu a făcut-o pe victimă. Iisus Hristos nu a făcut-o pe victimă. Le-a atras atenția tuturor celor care luptă împotriva lor că ei se apropie de moarte. Asta a făcut Iisus Hristos. Noi suntem obsedați de a fi noi victime din ce cauză? Că vrem o leacă de compasiune. Vrem să fim și noi crezuți de ceilalți. Vai de mine și vrem și noi un pic de asta, cum îi spune, de mângâiere sufletească. Vai, dar cât de tulburat ești tu. Vai, dar ca tine nu mai este nimeni. Vai, ca tine nu mai suferă nimeni. Nu este așa. Nu este așa. Există suferință în lume mult mai mare decât a noastră. Există durere în lume mult mai gravă decât a noastră. Noi degeaba încercăm să o facem noi pe-a victimile și noi pe-a supărații, când nu impresionăm decât așa, la nivelul ăsta, cum îi spune, superficial. Noi credem că putem face ceva în viața celui din jurul nostru, dar nu realizăm prea mult lucru. Nu vedeți că, de exemplu, și viața de familie a devenit un fel, dar nu numai viața de familie, viața în general. Oamenii se adună ca să se plângă. Cât de greu mi este acolo, cât de greu mi este acolo, cât de mult m-a folosit celălalt, cât de mult nu mă crede celălalt și cel din față trebuie să zică da, așa este. Da, așa este. Da, așa este. Da, să trăiți. În momentul să ne ferească Dumnezeu, dacă începem să spunem, nu care cumva să începem noi să spunem, păi da, uite, tu dacă ai face lucrul ăsta, crezi că ar fi altfel? Vai, dar nu mă crezi. Vai, dar nu ești de partea mea. Vai, dar ții cu ursul. Vai, dar tu de partea cui ești. Știți? Pentru că noi asta căutăm. Asta căutăm. Iisus Hristos nu a căutat lucruri de genul ăsta. Iisus Hristos a spus, oare nu voi bea eu paharul acesta pe care Tatăl mi-l dă să-l beau? Oare voi elimina de la mine acest pahar pe care Tatăl mi l-a pregătit? Oare voi face eu de râs scripturile și nu se vor îndeplini scripturile și ceea ce am eu de făcut și misiunea pentru care am venit? Iisus Hristos spune, dar eu pentru aceasta am venit în lume. Noi nu știm pentru ce venim în lume. Și din cauza asta nici nu știm de ce plecăm din lume. Și nici nu știm când o să plecăm din lume. În momentul în care omul știe din ce cauză a venit pe lume, omul ăla și-a reglat toate simțurile sufletești. Și din momentul în care el știe de ce a venit pe lume și mai și face
lucru pentru care au venit în lume, după aceea Dumnezeu ce-i face? Stai, frate, că zic eu când iau la mine. Ne-am gândit vreodată care este puterea și ce înseamnă oamenii aceștia care sunt văzători cu Duhul? Sau ce înseamnă măcar vederea cu Duhul? Că tot vorbim despre simțurile astea sufletești și despre totala lor anihilare pe care o facem noi în viața noastră de zi cu zi. Ce înseamnă omul care vede viitorul? Ce înseamnă omul care profețește? Ce înseamnă omul care vorbește cu Dumnezeu? Ne-am gândit ce înseamnă lucrurile astea? De ce i s-a dat vederea cu Duhul nu știu cărui părinte din pustie? De ce i s-a dat vederea cu Duhul lui Isaia? De ce i s-a dat puterea de a profeți lui Ezechiel? Păi în momentul în care s-a dus Isaia în templu și a avut vedenia că s-a umplut templul lui Dumnezeu de fum, el ce-a zis în primul rând? Vai, ce vedenie, cum suntem noi? Vai, am visat-o pe Maica Domnului, l-am visat pe Domnul Iisus Hristos, mi s-a arătat, am văzut tot așa, am vorbit cu Iisus. Stai, bre, o leacă așa, stai, noi n-am citit Scriptura și gata, vorbim cu Iisus, frate. Noi îl vedem pe Iisus prin toate dulapurile noastre, îl vedem pe Iisus pe la fiecare colț de stradă, îl vedem pe Iisus, nu știu, din fiecare vis că am băut noi în pahar în plus și l-am văzut pe Iisus. Nu este chiar așa. În momentul în care Isaia l-a văzut pe Dumnezeu, pe tronul de heruvim, ce a zis? Vai mie! Că sunt om cu buze ticăloase și cu buze nevrești și sunt un om spurcat și locuiesc în mijlocul unui om, unui popor spurcat. Și l-am văzut pe Domnul Dumnezeul meu, l-am văzut cu ochii mei și voi muri. Și la care Dumnezeu îi spune, nu, iată, s-a atins de buzele tale, fără de regele tale le va șterge și de păcatele tale te va curăți. Și din momentul ăla începe discuția cu Dumnezeu, a lui Isaia. De fapt, discuția cu Dumnezeu nu este că eu îi zic lui Dumnezeu una și el îmi zice mie alta. Discuția cu Dumnezeu este ascultarea discuției dintre Dumnezeu Tatăl, Dumnezeu Fiul, Dumnezeu Duhul Sfânt. De aceea ni se spune Iisus Hristos că Duhul însuși se roagă din voi cu suspine negrăite. Și-l aude Isaia cum vorbește Dumnezeu în sfatul Sfintei Treimi. Și spune Dumnezeu, pe cine îl vom trimite pentru noi? Și nimeni nu zicea, mă duc eu. Sau nu a ieșit niciun nume. Și a spus atunci în momentul ăla Isaia, iată-mă, eu vreau să mă duc pentru tine, către poporul ăsta. Popor care este, cu inima împietrită, cu ochii nu vede, cu urechile nu aude, cu buzile nu vorbește dreptate. Către un astfel de popor te duci. Nu contează, Doamne, eu pentru tine mă duc. Și din momentul ăla, gata, lui Isaia îi se descoperă tainele. Nu ce taine să ne se descopere dacă noi nu ne-am ridicat de la folosirea celui din viața noastră, celul din fața noastră. Nu ce taine să ne se descopere nou. Tainele nu există pentru noi, există numai planurile noastre. Și planurile noastre noi le facem pe hârtie. Și zicem, băi, ce mi iese din chestia asta? Bă, mi iese asta. O fac sau nu o fac? E bine, hai că o fac. Doar de aici, dar ce mi iese de aici? Păi aici nu mi iese nimica. Da, da, uite, tot m-a rugat prietenul ăsta să-l ajut cu treaba asta, dar ce-mi iese? Nu-mi iese nimica. Doamne ajută, nu-l ajut. În contextul ăsta să pun simțurile noastre sufletești. Noi nu auzim cererea celui aflat în suferință. Noi nu auzim cererea orfanului. Noi nu auzim cererea văduvei. Noi nu auzim cererea străinului. Iisus Hristos, și în Vechiul Testament, nu numai Iisus Hristos, ne spune... Chiar la profetul Isaia spune, băi, degeaba îmi aduceți voi jertfi fără din număr și fără măsură și degeaba voi împliniți toate lucrurile astea exterioare ale legii. Nu mă impresionează cu absolut nimic. Faceți dreptate înaintea ochilor mei. Faceți dreptate săracului. Faceți dreptate străinului. Faceți dreptate, ajutați pe cel străin și faceți dreptate văduvei. Din ce cauză spuneți facem dreptate la categoriile astea? Pentru că astea n-au nicio susținere. Când ești într-o țară șef, atunci străinul n-are nimic de câștigat, sau n-are niciun cuvânt de spus. Văduva, ce putere are ea? Nici acum nu are, da, păi acum 3000 de ani. Orfanul, ce putere are el?
Cine vorbește pentru orfani astăzi? Cine vorbește pentru orfanii sufletești astăzi? Nimeni nu vorbește pentru orfanii sufletești. Cine vorbește pentru oamenii din inima cărora a murit Dumnezeu sau din inima cărora a fost alungat Dumnezeu? Vorbește nimeni. Dacă ești om social, dacă îți îndeplinești jobul, dacă îți îndeplinești taxele, dacă îți îndeplinești atribuțiile, Doamne ajută, sănătate, ești funcțional. Când nu mai ești funcțional, sănătate. De aia noi trebuie să avem grijă și la simțurile noastre trupești. Pentru că alea trebuie ținute și alea într-o stare de sănătate. Și mai trebuie să avem grijă și la simțurile noastre sufletești. Că și alea trebuie ținute într-o stare de sănătate. Și în momentul în care pierdem conexiunea cu omul nostru interior și nu-l mai auzim prin omul nostru interior, de-abia din momentul acela începe schizofrenia noastră sufletească. Poporul acesta mă cinstește numai cu limba, numai cu vorbele, dar cu inima este departe de mine. Spune tot într-unul din profeți. Dacă vrem să ne îndreptăm inima, dacă vrem să ne îndreptăm sufletul, dacă vrem să ne îndreptăm viața, trebuie neapărat să ne gândim la valoarea postului. Nu există îndreptare fără post. Ce înseamnă post? O abținere, o mică abținere, o mică rupere din relaxare, o mică rupere din comoditate. Azi am băut două pahare, mâine beau unul singur. De dragul lui Dumnezeu. Astăzi nu am făcut nicio rugăciune, s-am făcut una singură. Mâine fac două, de dragul lui Dumnezeu. Astăzi am răspuns celui care m-a jignit și i-am mai dat și eu cu adaos comercial, cu TVA i-am dat tot ce era de dat. Nu am tăiat TVA-ul, știți? Ei, dacă nu am tăiat TVA-ul și-a dat, băi, lasă că mâine îl tai. Lasă că mâine poate nu-i răspund. Știți, erau oamenii aia care s-au dus la Sfântul Antonii cel Mare și îi spunea, băi, dar dacă cineva vă înjură sau cineva vă lovește, puteți întoarce cealaltă față, cealaltă parte obrazului? Nu, nu putem întoarce. Dar măcar puteți să nu-l urâți? Nu, nu putem să nu-l urâți. Dar măcar să nu-i vorbiți, dar măcar să nu-l loviți și voi? Nu, nu putem. Dar nici măcar să-i vorbiți rău? Nu, bă, dacă nu, nici asta, nici asta, dă-l o leacă de ciorbă că sunt neputincioși ăștia. Ce înseamnă aia? Când omul nu se mai hrănește din nimic sufletesc, atunci el nu se poate hrăni decât din trupesc. Și în momentul în care ne hrănim numai din trupesc, atunci avem numai roade trupești. Dar problema este că în momentul în care ne hrănim numai din trup, îmbolnăvește și trupul. Așa este constituția noastră. Noi investim foarte mult în trupul nostru și tocmai de acolo ne vine căderea. Mâncăm cu atâta poftă, consumăm cu atâta poftă și tocmai organele cu care am păcătuit alea se îmbolnăvesc. N-ați văzut tot felul de cancere, tot felul de boli, de intestine, de stomac, de inimă, de creier, toate alea, toate astea. Se manifestă în noi tocmai abuzurile noastre, ca boală. Până când se ajunge, cum zice părintele Isaac Siru, la nesimțirea simțului. Și ce face? Îl extirpă. Extirpare de colon, extirpare de stomac, extirpare de nu știu ce tumori, extirpare de toate lucrurile astea. Bolile din ziua de astăzi sunt tocmai aspecte ale suferințelor noastre trupești și sufletești, dar și a abuzurilor noastre sufletești și trupești. Ăștia suntem. Și după aceea ne întrebăm, de ce nu avem pace? Păi nu avem cum să avem pace. Că pacea este o roadă a Duhului. Este o roadă a trupului. Spunea părintele Paisie cel Mare de la Pateric. Paisie ăsta era ucenic al Sfântului Panvo. Vedeți voi ce înseamnă ucenicia? Când ai stat pe lângă un bătrân, poți să iei și cele bune. Ai de suferit în momentul în care stai lângă un bătrân, el îți mai dă peste nas. Atunci nu ești total independent. Noi vrem independență înainte de a avea autoritate sau înainte de a ști ce face cu independența. România și-a câștigat independența după vreo 1000 și ceva de ani de existență, 1877 de ani de existență. Adică știa ce are de făcut cu independența. Se presupune că și acum știm ce avem de făcut cu independența. Nu știu dacă știm ce avem de făcut cu independența. Părintele Paisie cel Mare spunea, trei lucruri am văzut la Ava Panvo, părintele nostru. 1.
că până pe la ora amiezii sau până pe la ora serii nu mânca niciodată. 2. Tăcerea lui. Și 3. Multa lui lucrare în ceea ce înseamnă efortul, lucru mâinilor, așa ziceau călugării din vechime, ceea ce înseamnă ascultarea pe care el o făcea, munca fizică pe care el o făcea. Deci, avea grijă la ceea ce mănâncă și când mănâncă. Asta înseamnă post. După aceea, avea grijă la ceea ce vorbește, când vorbește și ce vorbește și către cine vorbește și cum vorbește. Și muncea foarte mult. Dar toate lucrurile astea nu aveau nicio valoare dacă ele erau luate singure. Și postul nu are nicio valoare dacă luăm singur. Și tăcerea nu are nicio valoare dacă luăm singură. Și nici munca exagerată, putem să muncim absolut curent, nu are nicio valoare dacă doar muncim. În momentul în care s-au pus lângă toate astea și raportarea la Dumnezeu, gata. Din momentul ăla, postul devine o hrană și o bucurie. S-au dus de la starea de chin, s-au dus în starea de bucurie. Că tu mănânci din ceea ce îți dă Dumnezeu. Te rogi. Și Dumnezeu îți dă bucurie sufletească și te rogi. Atâta. Trebuie sărit un pic peste momentul ăla de nerv, de agonie a mâncării. Noi mâncăm, nervos mâncăm. Mâncăm așa, de exemplu, știți cum spun românii, să bat turcii la gura lui. Ei, noi trebuie să sărim din starea asta de război al mandibulei. Adică trebuie să sărim din acest război al dinților. În momentul în care tăcem, oamenii poate să tacă și pentru momente, și pentru lucruri greșite, poate să tacă și pentru lucruri bune. Spunea părintele Sfântul Ioan Scăraru, zice: dacă vedeți un om care tace, să știți că el poate să aibă cam vreo 3 motive. 1. Tace din cauza că se gândește la păcatele sale și consideră că nu are ceva bun de spus. Și e bun. După aceea, tace pentru că vorbește cu Dumnezeu. Și dacă vorbești cu Dumnezeu, n-ai timp să vorbești cu ceilalți. Și după aceea, tace ca să facă impresie de om înțelept. Și cu tăcerea e la fel. Așa spune românul, dacă tăceai, filozof rămâneai. Deci, adică nu-și dădea nimeni seama că ești prost. Dacă exact. Da. Da. Ei, de multe ori noi uităm să tăcem și lumea își dă seama că suntem prostuți. Nu favorizăm și vorbirea asta prin tăcere. Este un răspuns foarte interesant ăsta. La o întrebare să mai și taci. Este un post extraordinar de benefic. Să mai taci când ești întrebat câteodată. Poate întreba și poți, prin terapia asta, poți să atragi atenția unuia. Băi, vezi că întrebarea s-ar putea să fie un pic tâmpă. Sau problema pe care tu o semnalezi s-ar putea nici măcar să nu existe. Nici nu merită deocamdată răspunsul lucrul ăsta. Sau este așa de jignitoare problema pe care tu ai pus-o în discuție încât nu trebuie să discutăm despre așa ceva. Și sunt multe din lucrurile astea pe care în ziua de astăzi, pe care nici măcar nu trebuie să le discutăm. Nici măcar nu merită să le discutăm. În momentul în care, știți cum spune, nu te pune cu prostul care are mintea odihnită. Noi când intrăm în discuții de genul ăsta, trebuie să ne dăm seama dacă se merită să discutăm. Și asta este un aspect scripturistic. Ce zice Cartea Înțelepciunii lui Solomon? Ceartă pe cel nebun și te va urâ. Mustră pe cel drept și ăsta se va îndrepta. Sau mustă pe omul cu bună cuvință și acesta te va iubi. Sau el se va îndrepta. Asta e cu tăcerea. Și ea, dacă este făcută după Dumnezeu, are roade. Dacă nu este făcut după Dumnezeu, nu are nicio roade. Cum era părintele călugărul care s-a dus, erau 3 călugări, s-a dus la un părinte în pustie. Și unul a întrebat o chestie, altul a întrebat o chestie, altul a întrebat. Cel de la urmă nu a întrebat nimica. Și a zis, măi, dar tu nu întrebi nimic, ai venit așa degeaba până aici. Nu, părinte, m-am folosit foarte mult de ceea ce au spus frații mei. Și altul tot așa s-a dus și nu mai a stat lângă ava lui. Și a stat, nu zice absolut nimic. Și nici ava nu zicea nimic. Și a început fiecare să zică rugăciunea inimii. Unul rugăciunea inimii, celălalt cuvinte din psalm să le zică în minte. Și pe aceea ăla s-a ridicat, a făcut metanii și a plecat. Și întreabă ucenicul ava ăsta,
dar ăsta nu te-a întrebat absolut nimica. Și că frate, ăsta era om lucrător și el s-a folosit de tăcerea mea mai mult decât cuvintele mele. Noi am pierdut acest simț al tăcerii celuilalt. Nu mai putem să stăm lângă unul care tace. Întotdeauna trebuie să fie unul care glumește. Întotdeauna trebuie să fie unul care spune o chestie inteligentă. Întotdeauna trebuie să fie unul care, vai de mine, ce lucru important s-a mai descoperit. Și uităm să simțim omul de lângă noi. Și deodată ne trezim obosiți, deodată ne trezim extenuați, deodată ne trezim consumați, deodată nu mai știm din ce cauză trăim, deodată nu mai suportăm să intrăm în casa noastră, nu mai suportăm să intrăm în mănăstiri, nu mai suportăm să intrăm la locul de muncă. Ne-am săturat de atâta discuții. Epuizăm toate subiectele din viața noastră și le ducem în atâtea detalii și în atâtea nebunii și în atâtea scenarii. Despre război câte lucruri nu se spun. Și niciun lucru nu este adevărat. Și nu că nu este adevărat. Niciun lucru nu privește ceea ce se întâmplă cu adevărat. Tragedia care este acolo. Și de aici vedem că nu există soluții. Atât de mult se vorbește și nu se dă o soluție. Despre boala care a fost. Atât de mult s-a vorbit, toată lumea vorbea, 20 de milioane de oameni, 8 miliarde de oameni, cât mai suntem pe planeta asta, toți vorbeau, nicio soluție. No. Despre toate problemele din viața noastră, despre, uitați cât se vorbește despre cancer, există vreo soluție? Doar vorbim, nu lucrăm. Și ultima, despre care se vorbește la acest părinte Panvo, lucru mâinilor. Domnule, mâinile să nu stea. Mâinile să lucreze, omul să muncească. Dacă toate lucrurile astea sunt unite, nu există probleme. Nu există probleme, efectiv. Dacă omul știe când să tacă, nu are probleme. Dacă omul știe să lucreze, nu are probleme. Dacă omul știe când să mănânce și ce să mănânce, nu are nicio problemă. Asta înseamnă vindecarea simțurilor și ieșirea din nepăsarea simțurilor și ieșirea din nesimțire și ieșirea din indolență. Pe motiv sufletesc, la aspectele sufletești. Că cele trupești, astea sunt importante și ele, dar sunt de gradul 2, cum se zice. Nu sunt de primă necesitate. Așa ne zice și Mântuitorul Iisus Hristos. Căutați mai întâi împărăția lui Dumnezeu și dreptatea lui. Și toate celelalte se vor adăuga vouă. Amin. Foarte frumos, părinte, ne-ați făcut așa o antologie de învățături filocalice, acum la început de post, rămâne doar să punem în practică ceea ce foarte frumos ne-ați expus. Într-adevăr, este foarte, foarte mult zgomot și, din păcate, înainte era fervoarea prin târg. Când mergeai prin târg, unul spunea, toți vorbeau pe la colțuri, se întâlneau, povesteau. E, acum avem o fervoare așa și o agitație pe social media și video și audio și scris, toată lumea scrie, toată lumea distribuie, redistribuie, toată lumea și e foarte greu tocmai să faci față. Tocmai aici este și problema. Tocmai aici este și problema că omul simte tot acest flux de informații singur. Singur. Da. Deci sunt mii de păreri pe care un om normal, un om care are o viață și el plină de griji, plină de toate problemele, nu le mai poate discerne. Că sunt mii de mesaje care vin asupra lui. Și gata, omul este nimicit, omul este asaltat din toate părțile și nu mai știe ce să facă. Și singurul răspuns, că asta e marea problemă, că dacă nu știm ce să facem și începem să ne rugăm, gata, am izbăvit. Vine liniștea. Dar noi nu știm ce să facem și începem să ne îngrijorăm. Nu știm ce să facem și începem să facem planuri. Nu știm ce să facem și căutăm soluții. Când nu știi ce să faci și dai soluții, să vezi de atunci distracție. Da. Da. De aceea se și spune că multă sfătuire, mântuirea constă în multă sfătuire, adică în relaționarea directă cu mulți oameni și să ceri sfat și povățuire de la alții mai așezați duhovnicește decât tine. Că mai este și aspectul ăsta. Noi între noi ne provocăm, știți? Adică noi păcătoși de rând, adică nici nu căutăm la niște oameni mai experimentați sfat și înțelepciune, ci așa, noi între noi, el a zis o treabă, celălalt o treabă, începem fiecare să ne luăm extrema noastră și dă în cap celuilalt, ceartă-l, corectează-l și așa mai departe. De aceea,
postul, perioada postului prin excelență este un bun prilej să mai, nu? Subțiem puțin. Să mai scădem din orile petrecute în fața ecranelor și să mai oposim așa învățături filocalice pe la Sfinții Părinți, pentru că acolo într-adevăr găsim multă esență și puțină formă, adică acolo chiar sunt lucruri consistente pentru viața noastră. Propun să trecem la partea de întrebări și răspunsuri. Reamintesc celor care ne urmăriți, puteți lăsa întrebări în secțiunea de chat a live-ului de pe YouTube, astfel încât să le adresăm părintelui și, desigur, vă invităm să distribuiți emisiunea, să dați like, să vă abonați dacă n-ați făcut-o deja, știți deja rânduiala, astfel încât să fiți la zi cu toate materialele pe care le postăm. Prima întrebare sună felul următor. Conform învățăturii ortodoxe, probabil l-au văzut-o la Părintele Serafim Roz, corpul demonilor a căpătat grosime după cădere, în mod analog și trupul lui Adam. Cum sau de ce un păcat nematerial produce o transformare materială în trup? Plata păcatului este moartea. Aici stă explicația la întrebarea foarte interesantă pe care dumneavoastră ați ridicat-o. Plata păcatului este moartea și atât moartea demonică, moartea suferită în demon, cât și moartea suferită în om. Scăparea omului este că el a fost făcut și dintr-un aspect material, și dintr-o parte materială, și dintr-o parte trupească. Și atunci Dumnezeu în mila s-a zis ca totul să nu fie cuprins de moarte, să moară trupul omului, sufletul să poată să fie veșnic. Demonul, fiind și în starea de apropiere totală față de Dumnezeu, înainte fiind heruvim, înainte făcând parte din toate cetrii cerești, căderea a fost mult mai de sus și căderea a fost pur spirituală și atunci moartea este totală. Da, foarte frumos. Costin vă întreabă, părinte, post de dimineață până la prânz sau de la prânz până seara este acceptat de Dumnezeu? Adică vrea să spună care ar fi mai productiv sau mai eficient. Posturile trebuie gândite dincolo de aceste trei zile care sunt acum, în care fiecare om ar trebui să țină, dacă poate și dacă nu este bolnav, adică bolnav greu. Știți ce înseamnă bolnav greu? Domnule, dacă nu mănânci, ai gaură în stomac. Asta înseamnă bolnav greu. Înțelegi? Dacă nu mănânci în 4 ore, ai probleme cu pancreasul și nu poți efectiv tremuri. Aia este boală. Primele astea 3 zile de post, 4 zile cât poate fiecare om, să țină omul până seara sau să țină omul până la ora 15 sau să țină omul, de exemplu, cu pâine și apă, dacă poate și dacă este sănătos. După aceea mai există postul ăla pe care noi îl ținem de miercurea și vinerea și atunci există un post de abținere de la tot ceea ce înseamnă lapte, brânză, ouă și toate celelalte. Postul care este ținut acum, să știți că nu trebuie făcut foarte exagerat, postul ăsta mare, de 47 de zile, 49 de zile, cât este el. Nu trebuie făcut la modul fașion, nu trebuie să luăm măsuri din astea foarte exagerate, ci măsuri realiste care pot să, prin care noi ne putem întreține și atenția față de ceea ce avem de făcut, și munca pe care avem de făcut, și putem să fim în continuare de ajutor celorlalți. Și nu trebuie să uităm că postul nu are numai un aspect de mâncare. Postul are un aspect de acceptare și de primire sufletească a celui de lângă noi. Ăsta este postul plăcut Domnului. Să mai dăm din ceea ce este al nostru o milostenie, mai dăm din sufletul nostru o leacă din găduință și asta se face de dimineață până noaptea. Pe de altă parte, să știți că să luați postul doar ca măsură, nu ca regulă. Ce înseamnă ca măsură? Dacă astăzi am mâncat, de exemplu, cum era Sfântul Atanasie. El mânca 3 castroane de fiecare dată și la sfârșitul vieții au mâncat 7. Și o să frate, părinte, asta era de fapt măsura ta. Da. El a postea cu 3 castroane. Rest de mâncare. Pentru că era un om foarte solid, un om deci din asta, foarte puternic. Da. Și el avea nevoie trupul lui și arderile lui așa erau, că trebuia să mănânce 3 castroane. Săracii sunt care mănâncă jumate de bol și nici nu mai pot să iei, dar nici nu pot să muncească. Ei, trebuie să fie o măsură din asta postului, ceea ce are nevoie trupul nostru și dăm o leacă mai puțin în perioada postului. Cam asta este măsura, să știți. Nu luați orele, nu luați astea exemple pe care le auziți prin pateric, nu luați din astea care nu se potrivesc cu firea dumneavoastră. Așa spune Sfântul Vasile cel Mare. Trup de trup se deosebește, așa cum se deosebește fierul de simplele vreascuri.
și fierul are nevoie de o hrană și trupul are și vreascurile au nevoie de altă hrană. Da, și mare atenție la produsele de post pe care le consumați, să fie cât mai naturale, pentru că ne putem scurt-circuita în două zile dacă dai pate de post și mai știu ce pastă vegetală, e gata, deci nu rezistăm. De aceea să cu atenție da, și cu măsură. Exact. Da. Cu atenție și cu măsură. Niculai vă întreabă ce acatiste să citim în postul mare sau care ar fi o rânduială de nevoință prin rugăciune? Da. Fiind o perioadă în care se pune accentul pe pocăință, în care se pune accentul pe rugăciune, se poate citi un pic, mai ales dacă este curățenie în familie sau curățenie trupească, se poate citi și câțiva psalmi, se poate citi și ăsta, cum spune, canonul de pocăință și acoperământul Maicii Domnului și paraclisul Maicii Domnului, se poate citi și din canonul Sfântului Andrei Criteanu, din toate astea se poate citi, fără probleme. Da, mai ales din canonul Sfântului Andrei Criteanu, că mulți oameni au senzația că doar părintele trebuie să-l citească la biserică. Nu, se poate citi, se pot face câteva metanii, se poate ține o zi într-o săptămână sau două de post fără un de lemn, se pot face lucrurile astea, fără probleme, dar fără exagerări. Da. Constantin vă întreabă dacă este normal spovedanie sau valabilă spovedanie, dacă preotul îți spune întrebări și tu răspunzi cu da și nu, bineînțeles, întrebări despre păcate. Un fel de chestionar. Da. Acum să înțelegeți că spovedania de la preot la preot și de la om la om este diferită. Unii oameni se simt așa foarte oarecum interogați dacă preotul pune anumite întrebări. Spune, bă, dar ce îmi puneți atâtea întrebări? Alți oameni vor să vorbească ei despre păcatele lor, dar de cele mai multe ori ei nu spun păcatele care pot să te oprească de la împărtășanie sau păcatele care chiar sunt păcate. Și de aceea și preotul trebuie să întrebe din când în când ceea ce se întâmplă, ca să știm dacă omul se poate împărtăși sau nu se poate împărtăși. Iar pe de altă parte și omul trebuie să-și facă un fel de analiză din asta, în liniștea sufletului său, în liniștea serii în care să mai scrie ceea ce este descris și ceea ce au greșit, să mai caute într-un îndreptar de spovedanie și poate să scrie. Și dacă cineva se simte jenat sau cineva se simte stingher de anumite întrebări, atunci le poate scrie el pe problemele care sunt mai spinoase sau problemele mai intime care sunt legate de viața lui sufletească sau trupească și atunci el scrie pe o bucățică de hârtie, spune, părinte, mă iertați, mi-e rușine să vorbesc despre astea, astea sunt păcatele mele, vedeți dacă pot să fiu împărtășit sau nu. Și atunci se rezolvă și problema asta. Că să știți că scopul preoților nu este să intereseze de păcatul. Păcatele sunt aceleași. Dacă ai spovedit un om sau doi sau trei sau zece, nu mai are altcineva ce să spună, vai de mine, un păcat care nu s-a auzit. No. Și nici un preot nu schimbă părerea despre cineva că, vai de mine, a auzit un păcat de la ăla. Păcatele sunt păcate, oamenii sunt oameni, dar sufletul este suflet. Și aici trebuie să avem grijă. Dacă împărtășim un om deocamdată sau deocamdată mai stă un picuț până când se mai liniștește, până când se mai curățește și după aceea îl împărtășim. Că ăsta este scopul. E ca la doctor, așa cum te duci la doctor și te întreabă cât ai avut tensiunea, cât ai avut glicemia, ce te-a durut și nu te judecă dacă te-a durut în stânga sau în dreapta sau nu știu ce ai căzut în cap, el nu te judecă, el te întreabă ca să vadă ce doctorie să-ți dea, așa și la spovedanie, adică nu e nici o atașare emoțională. Victoria vă întreabă, părinte, ziua de cei 40 de mucenici trebuie ținuți din treburi casnice, adică să nu faci treburile care trebuie să le ții, ca și sărbătoarea cu cruce roșie. Și vreau să extindem întrebarea și la Sfântul Foca, nu care mai erau în popor, că tot așa. Da, mai sunt. Deci, în locurile din calendar unde nu există cruce roșie, atunci oamenii își fac treaba, muncesc. Pe de altă parte, trebuie să înțelegem că acum sunt oameni care au joburi și care au slujbe și care au munci de făcut, chiar și dacă este vinerea și chiar dacă este duminica și chiar dacă este cruce roșie și chiar dacă este orice cruce de pe fața pământului și orice sărbătoare, la tot trebuie să fie la servici. Așa este natura muncii pe care el o face. Și mari mucenici din vechime, când suna război, el trebuia să fie la război. Aia era treaba lui. Pe de altă parte, dacă noi avem evlavii față de un sfânt care chiar nu este el cu cruce roșie, sau chiar dacă este, dar avem evlavii la sfântul respectiv, putem să avem grijă
să muncim mai puțin, să facem, să rezolvăm mai puțin treburile casnice, să facem un acatie, să facem o rugăciune, să citim viața lui, dar nu, noi știți cum am transformat lucrul ăsta, vai, nu muncesc astăzi. Și atunci înseamnă că trebuie să stăm astăzi. Nu, mai degrabă am munci decât să stăm degeaba. Înțelegeți? Dacă am folosit, de exemplu, a nu munci pentru a ne ruga și pentru a ne pregăti sufletește și pentru a citi o leacă din Scriptură și a citi o leacă din viața unui sfânt și pentru a asculta o slujbă și a asculta un paraclis și a citi un paraclis, da, aia este postul bineplăcut Domnului și Sfântul chiar ne iubește în momentul ăla. Dacă noi am folosit numai a nu lucra și o transformăm într-un fel de cum priveau vechii evrei din timpul Mântuitorului sabatul, atunci n-am făcut absolut nimic. Deci trebuie să înțelegem la modul sufletesc a lucra și a nu lucra. Sebastian vă întreabă dacă ții post, dar fumezi, se mai ia în considerare postul? Da, da, se ia în considerare postul, dar în același timp se ia în considerare și păcatul fumatului. Dar se ia în considerare postul. Orice lucru pe care omul face, așa spune Iisus Hristos, veți fi judecați pentru orice faptă mică pe care o faceți, bună sau rea. Și pentru un cuvânt pe care îl spune omul în deșert o să fie judecat. Și pentru un păcat mic o să fie judecat. Dar și pentru o mică faptă bună o să fie binecuvântat de Dumnezeu. Deci postul este luat în considerare pentru că este o nevoință. Dar dumneavoastră trebuie să munciți și la nevoința asta. Trebuie să postiți și o leacă de la țigări. Adică, dar să știți, lucrul ăsta trebuie să-l priviți oamenii care sunt ori fumători, ori oamenii care au o problemă cu băutul, sau oamenii care au o problemă cu substanțele în general. Este un drog mai ușor sau mai greu, mai complicat sau din astea mai sofisticate. Nu le știu pe toate. Aici este vorba și de o adicție. Aici este vorba și de o obișnuință. Și e foarte greu pentru om să se lase. Și de aceea noi umblăm la măsuri, Doamne, și la măsuri și la rugăciuni. Și dacă omul poate astăzi să fumeze cu două, cu trei țigări, alea le vede Dumnezeu și le socotește. Băi, ăsta s-a muncit un pic pentru mine. Și dacă omul se roagă ca să reușească să se rase de fumat, de jucat jocuri de noroc, de băut, de drogat, de toate chestiile astea, atunci Dumnezeu chiar îi dă putere. Pentru că el vede că omul nu este bucuros cu ceea ce face. Dacă luăm partea cealaltă și spunem, e, lasă că fumatul sau lasă că asta e unica mea plăcere sau că beau sau că nu știu ce și nu fac rău nimănui, atunci și Dumnezeu să închide o leacă spre noi. Dar dumneavoastră nu sunteți un om închis, de vreme ce sunteți preocupat de post, înseamnă că un pic de rugăciune, cu rugăciune la Maica Domnului, la Îngerul Păzitor, se poate să treacă și peste fumat și peste orice absolut alte probleme pe care mai sunt, de ordin sufletesc. Bun, Cornelia vă întreabă, părinte, ne puteți spune cum se poate ține post în această săptămână din punct de vedere alimentar? Se ține post negru până sâmbătă? Da, am răspuns la întrebarea asta, deci după măsura omului. Dacă omul muncește și dacă omul este puternic și poate să țină post, să țină post după măsura lui. Sunt, de exemplu, câți oameni care pot să țină până la 12. Cunoaște pe cineva care e cu diabetul și trebuie să mănânce și o ținut post până la 3, atât au putut el să țină post. Alții au ținut post și după aceea au mâncat o leacă de pâine sau au băut o leacă de apă. Alții au simțit nevoia să mănânce niște legume, niște fructe. După măsura fiecăruia, la regulă, așa zice, să se mănânce un pic, să se guste. Dacă nu se poate să se țină post negru, doar cel bolnav să guste un pic de apă sau un pic de ceai și un pic de pâine după Sfințitul Soarelui. Dar asta e regula. De la regulă se intră în continuare în neputințele oamenilor. Dar neputințele să fie reale, să nu fie numai cheful sau să ne ascundem după chestii. Da, și mai este o chestie, dacă, nu știu, în perioada anului e problematic sau greoi postul de miercurea și vinerea și nu prea a fost ținut, e greu acum să sar direct la pâine și... Exact, adică trebuie... fiecărui om. Exact, de altă parte, să știți că am cunoscut o persoană care a spus, părinte, n-am ținut niciodată post în viața mea. Și am ținut deodată tot postul Paștelui. Sunt oameni de... Deci tot postul Paștelui l-a ținut omul respectiv. Și nu a ținut post niciodată în viața lui. N-am fost credincios, n-am trăit într-o familie evlavioasă. Ai mei n-au ținut post. Eu n-am ținut post niciodată în viața mea. Și el la 40 de ani deodată s-a hotărât și a ținut post tot postul Paștelui. Așa i-a venit lui omul. Și este o muncă. Și alta este măsura
și alta este răsplata postului respectiv, a omului respectiv, și alta este a noastră, care probabil am crescut de mici și am postit de la 15 ani toate posturile și acum am considerat și ajungem să considerăm posturile ca o simplă de asta, schimbare de dietă alimentară. E posibil noi să ratăm esența postului și omul respectiv care a postit el odată în viața lui, așa, chiar să-l simtă pe Dumnezeu. Foarte frumos. Sebastian vă întreabă, de ce Iisus a fost singura soluție găsită de Dumnezeu pentru a ierta păcatele omenirii? Numai jertfa unui om fără de păcat. Cum spune? Cu moartea pe moarte călcând. Nimeni nu putea oferi izbăvire împotriva acestei mari nedreptăți a morții. Plata păcatului este moartea. Dacă am păcătuit împotriva lui Dumnezeu, înseamnă că l-am negat pe Dumnezeu. Asta înseamnă păcătuirea. Nu crede, vai de mine că eu am păcătuit, Dumnezeu s-a supărat și Dumnezeu m-a omorât pe mine sau Dumnezeu m-a pedepsit. Nu! În momentul în care noi păcătuim prin orice păcat cât de mic, înseamnă că noi l-am negat pe Dumnezeu. Noi nu am vorbit cu Dumnezeu. În momentul ăla, păcatul este un moment de ateism, mai mic sau mai mare. Dacă ne uităm la păcatul pe care l-a făcut Adam în grădina Raiului, acolo este ateism total. Deci Adam a vrut să fie Dumnezeu, adică Avram l-a trântit pe Dumnezeu de pe scaunul său și a vrut să fie el. Și din momentul ăla s-a dus, sufletul lui a murit, nu pentru că Dumnezeu i-a adus moartea. Dumnezeu l-a anunțat dinainte, ai grijă că în momentul în care faci asta mori. L-a anunțat de dinainte. Și atunci nu exista om pe pământ care să se nască din femeie pe cale naturală, în mod natural, sub păcat și care să ne poată izbăvi de lucrul ăsta. Pentru că orice om născut din femeie, născut din plăcere, născut în această condiție trupească, era supus morții, era supus păcatului. În păcate m-a zămislit maica mea. Și a spune psalmistul, profetul David și gura Duhului Sfânt. De aceea, și noi nu înțelegem, de aceea era nevoie de curățirea Maicii Domnului și de pogorârea Sfântului Duh peste ea și de ce a fost nevoie de naștere supranaturală și de ce a fost devenirea lui Dumnezeu unit cu persoana umană, în persoana lui Iisus Hristos, și numai moartea unui om fără de păcat putea să omoare moartea. Pentru că moartea trebuie omorâtă. Moartea trebuie omorâtă ca să poată să trăiască omul din nou veșnic, să poată să aibă omul din nou acces la Dumnezeu. Și accesul ăsta trebuie făcut pe o anumită cale. De asta zice, eu sunt calea, eu sunt adevărul, eu sunt viața. Cine mă poate vădi pe mine de păcat? Și doar în momentul în care un om este fără de păcat pe pământ, nu are cum. Nu are cum. Dar în momentul în care un om este fără de păcat pe pământ, ăla se poate duce la Dumnezeu și poate trage și pe toți ceilalți la Dumnezeu. Dar asta nu este posibil. Nu există om care să fie fără de păcat, chiar dacă viața lui ar fi o singură zi. Nu există. Numai Dumnezeu unit cu omul, numai Dumnezeu devenit om, putea să țină omul în afara păcatului. Și de asta numai Iisus Hristos este singura cale spre mântuire. Singura cale de a ierta păcatul omului. Nu că Dumnezeu e ofensat. Nu. Numai pentru că Dumnezeu poate să ne primească din nou, numai pentru că omul poate să facă din nou calea spre Dumnezeu, drumul spre Dumnezeu poate fi din nou refăcut. Numai printr-un Dumnezeu unit cu om. Atât. Omul nu poate să ajungă la Dumnezeu prin puterile lui. Fără mine nu puteți face nimic. Foarte frumos. Alexandru vă întreabă, părinte, obsesia față de o persoană este păcătoasă din punct de vedere al iubirii? Da. Este foarte păcătoasă din cauza că începem să vedem în omul respectiv toate soluțiile la problemele noastre. Sau vedem în omul respectiv unica soluție pentru toate problemele noastre. Aici este păcat. Noi trebuie să fim un pic obsedați de persoana lui Dumnezeu și să lucrăm cu celelalte persoane din jurul nostru. Există obsesii față de duhovnic. Există obsesii față de iubită sau iubiți. Există obsesii față de președinți. Există obsesii față de conducători. Există obsesii față de guru. Există obsesii față de mamă, de tată, de altul. Întotdeauna ne simțim atașați, bolnav, obsesii față de prieteni. M-a înșelat un prieten sau o prietenă mi-a spus ceva, gata, îmi iau zilele. Nu!
Obsesia reprezintă un punct de dependență a noastră totală, ființială, față de o persoană. Greșit total. Dacă are cineva un prieten sau o prietenă, acolo trebuie să învețe să lucreze. Noi nu ne punem la dispoziția altor oameni. Noi lucrăm împreună cu ceilalți oameni. Noi nu permitem să fim călcați în picioare. Că asta înseamnă obsesia. Gata, ăla poate să te calce în picioare, poate să treacă prin viața ta, poate să facă absolut orice, că nu. Că niciodată nu o să fie vreun răspuns din partea noastră. Nu. Peste demnitatea noastră niciodată nu trebuie să treacă nimeni. Demnitatea ca persoană. Noi trebuie să înțelegem ce avem de înțeles. Și de aia lucrarea se face numai și numai legătură cu Dumnezeu. Și obsesia noastră trebuie să, dacă putem vorbi de obsesii, toată viața noastră, tot gândul nostru, toată inima noastră, tot cugetul nostru către Dumnezeu. Și de acolo El se hrănește și știm cum să ne comportăm cu toate persoanele pe care le iubim la un moment dat. Foarte mare atenție că obsesia se poate transforma în ură. Dacă suntem obsedați, ni se pare că iubim pe cineva la modul obsesiv, mai devreme sau mai târziu se va transforma în ură, pentru că nimeni nu poate să răspundă cu o iubire egală cu a noastră. Bun. Costin vă întreabă, de ce în familie creștine se nasc copii bolnavi? Este o temă dureroasă, dar în același timp să știți că lucrul ăsta poate fi tratat și discutat numai la nivelul de experiență al oamenilor. Din afară mă uit la o familie și pot să gândesc, bă, uite, copilul ăla e bolnav, familia e nefericită. În interiorul familiei lucrurile stau altfel. Întotdeauna există suferință față de omul care suferă în familia respectivă, dar eu am văzut mame care au reușit să treacă, dar nu că au reușit să treacă. Au trăit o... Au trăit o relație atât de deplină și atât de profundă cu un membru bolnav al familiei lor pe care nu putea trăi față de absolut nimic. Am văzut oameni atât de atașați față de un membru bolnav și dând slavă lui Dumnezeu ca pentru o binecuvântare. Pentru acel om bolnav din familie. Fie că e vorba de părinți, frați, surori, copii. Noi privim lucrurile tot cu simțurile noastre trupești. Dacă reușim să mergem la simțurile sufletești și să vedem sufletul din omul respectiv, atunci noi nu-l mai vedem funcțional. Desigur, dar asta e tot discuție teoretică. Dar în momentul în care luăm contactul cu ăla bolnav, atunci se deschide un univers nemăsurat și nebănuit de comuniune sufletească cu cel aflat în suferință. Am văzut oameni care efectiv, mame, tați, care efectiv își îmbrățișau oamenii, copiii cu autism sau cu boli din astea, cu sindrom Down, cu chestii, ferească Dumnezeu pentru noi. Și acolo era o iubire nemărginită față de copilul respectiv. Nu putem intra foarte în profunzime cu lucrurile astea din momentul ce nu le-am experimentat noi. Am văzut și într-adevăr am considerat-o o prostie. Se vorbea un om de știință, un bioetician, și vorbea despre următorul aspect. Că acum știința a ajuns la un așa nivel încât poate să-și dea seama încă din primele faze de dezvoltare ale embrionului dacă un copil va fi sănătos sau nu și dacă el poate fi avortat sau nu chiar din primele faze. După aceea, am văzut un alt exemplu. Și ăsta este exemplu. Și nu îl discutăm. Și am văzut un alt exemplu. O mamă care a avut doi gemeni și care știa cu siguranță că ei o să fie copii cu sindrom Down și nu i-a avortat și nu era religioasă. Și nu i-a avortat, ca să nu spunem bai de mine că din cauza că era păcat. Și nu i-a avortat. Sunt oameni care reușesc să treacă dincolo de trup. Dincolo de ceea ce vedem noi boală. Noi vedem fericirea noastră în starea deplină de sănătate. E posibil să nu fie așa. Toți oamenii sănătoși nu sunt neapărat fericiți. Și aici nu spun că, vai de mine, boala este bună pentru acel copil.
sau boala este bună pentru familia. Este oricum o nenorocire. Dar noi nu putem merge decât la nivelul de experiment acolo. Orice spunem aici este greșit. Când cineva experimentează la modul sufletesc, atunci vede dincolo de ceea ce vedem noi. Stă lângă bolnavul ăla. Au fost și niște filme pe tema asta, nu am acum în memorie exact numele, și care arătau lucrul ăsta. Domnule, cum ajungi să cunoști un om pe care cineva din afară nu dă 2 lei? Și vede acolo numai nenorocire și numai boală și numai suferință. Și tu acolo ajungi să vezi chiar bucurie în a trăi alături de omul ăla. Este o discuție foarte grea, este o discuție foarte amplă, dar nu se poate, și este o discuție care nu poate fi purtată. Da. Este un capitol care trebuie experimentat. Nu doresc nimănui să experimenteze lucrul ăsta, dar poate fi experimentat numai de oamenii care cred în suflet și care reușesc să comunice la nivel sufletesc. Altfel nu. Altfel putem vorbi 5 ore pe tema asta și toți să nu ajungem la niciun subiect. Ajungem la chestia dacă Dumnezeu există sau nu există din cauza că există suferința, lasă să ajungi, sau dacă omul ăla trebuie omorât la o anumită, etapă a vieții lui intrauterinii și dacă suntem justificați să facem asta sau nu. Dar în momentul în care am intrat în sufletul omului respectiv, zi de zi, un an, 2, 3, 4, 5, și îl întreb pe omul ăla, băi, acum îți pot curma suferința pe care o ai cu, alături de copilul tău, mama aceea îți dă o palmă. Spune, ce știi tu despre suferința mea sau despre bucuria mea? Da. Aici nu putem intra. Omul care trăiește lucrurile astea, ăla poate să ne țină cel mai fain discurs teologic pe tema asta. Noi suntem pe lângă subiect aici. Da. Foarte, foarte frumos și profundă discuția. Da, Costin, foarte grea și foarte interesant că s-a gândit domnul respectiv la problema asta, dar unele lucruri nu se pot discuta, ca discuția cu Dumnezeu. Nu poți să discuți despre ceea ce ai discutat cu Dumnezeu. Exact. Tot Costin vă întreabă ce înseamnă să fii robul Domnului. Există expresia aceasta. Nu există oameni care să fie liberi, să știți. Libertatea ne-o câștigăm numai în legătură cu o persoană total liberă. Libertatea nu există în lume. Niciodată. Ori suntem robii serviciului, ori suntem robii propriilor patimi, ori sunt robi ai altor oameni. Nu există libertate. Trebuie să facem ceva. Cine visează că este rob, că este liber total, ajunge robul acestei concepții. Și ajunge un om nenorocit. El s-a crezut liber total. În momentul în care ajungem în legătură cu Dumnezeu și cu legea lui Dumnezeu, atunci începem să vedem eliberarea noastră și eliberarea celorlalți. 1. Din neștiință. 2. De patim și păcat. De tot ceea ce înseamnă suferință și după aceea, în subiectul 3, de moarte. Eliberarea de moarte. Astea sunt eliberările pe care noi trebuie să le facem. Libertatea nu este că pot să fac eu absolut orice în viața mea. Aia nu există. Pot să mă eliberez din neștiință și să cunosc ceea ce este cunoscut despre viața viitoare și despre Dumnezeu ca spirit, ca suflet, ca persoană. Pardon. După aceea, pot să mă eliberez de păcate și de patimă și după aceea pot să mă eliberez de moarte. Astea sunt lucrurile care înrobesc într-adevăr ființa umană. Suferința, moartea, neștiința. Dacă ne unim cu Dumnezeu, atunci devenim robea lui Dumnezeu pentru că El este eliberat de lucrurile astea. Nu sunt în ființa Lui. De ce nu putem să ne eliberăm noi singuri? Pentru că El există în ființa noastră. Dacă ne deschidem către Dumnezeu, aflăm ceea ce înseamnă libertate. Și vedeți cum au murit mucenicii? Da, mă duc către Dumnezeu. Ăla este un om eliberat de frică. Vedem cum vorbeau sfinții și profeții. Știau prezentul, trecutul, viitorul, ca și cum se întâmplă în momentul ăsta. El este omul eliberat de neștiință. Și după aceea vedem cum vorbeau oamenii care erau chiar în boală. Chiar în boală, că tot dumneavoastră ați adresat întrebarea. Era un călugăr din ăsta la care toți veneau să se vindece și el era bolnav. Îl întorceau ăștia cu niște scânduri, că avea hidropică, de aceea se umflase săracul. Și spunea, părinte, dar de ce nu te vindeci pe tine? Măi, asta este eliberarea mea și numai din cauza suferinței mele pot să vă vindec pe voi. Și ăla era un om eliberat, deși era în suferință exterioară văzut. Deci, dacă ne unim cu cel care este liber de toate astea, suntem și noi liberi. Dacă nu,
na, trăim robirile noastre personale ale fiecare. Foarte frumos. Mai departe, Mădălina vă întreabă în felul următor. Părinte, dacă un om nu uită suferința produsă de un om și resimte neliniște în preajma persoanei, înseamnă că omul nu a iertat întru totul sau este un semn de incompatibilitate de caractere, că sunt lucruri diferite? Noi nu putem ierta. Noi nu putem uita. Să știți, lucrurile astea sunt povești. Când spune cineva, am iertat din tot sufletul, ești ca fratele meu, ești iubirea vieții mele. Nu există așa ceva. Dacă ne atingem un pic de Dumnezeu, atunci înseamnă că ne-am atins de ceea ce înseamnă iertare. Am reușit să iertăm pe omul respectiv pentru că ne-am atins de Dumnezeu, care este iertare absolută. Dacă lângă omul respectiv, care noi simțim lângă el, tulburare, neliniște, supărare, am spus o rugăciune, ne-am deschis către Dumnezeu, atunci începem să-L vedem și pe El ca și chipa lui Dumnezeu. Și începem să facem diferența între, 1. Ce înseamnă valoarea Lui ca om și păcatul sau prostia Lui care ne-a jignit sau care ne-a supărat pe noi. Aici noi trebuie să facem diferența. Diferența între buna intenție a unui om și nepriceperea lui. Poate a fost chiar un om și rău intenționat și nepriceput și care a făcut totul cu premeditat. Rău poate a fost premeditat. Cu atât mai greu este de făcut în moment, de făcut iertarea și de înfăptuit iertarea în momentul în care realizăm că ăsta mi-a făcut rău cu bună știință. Numai Iisus Hristos, fiind pe cruce, fiind pironit, a spus, Tată, iartă-le lor păcatul acesta. A văzut, nu a zis că vă iert eu pe voi. Nu. Nici măcar Iisus Hristos ca om nu a zis că vă iert eu pe voi. Nu. Tată, iartă lor greșelile acestea. Și când ne-a învățat Dumnezeu să ne rugăm, a spus, ne iartă nouă greșelile noastre, precum și noi iertăm greșiților noștri. Deci, prima oară, dă-ne, Doamne, iertarea Ta și dacă primim iertarea de la Dumnezeu, putem să-L iertăm și pe celălalt. Dacă nu am primit iertarea de la Dumnezeu și dacă noi nu ne deschidem și nu cerem iertare de la Dumnezeu pentru ale noastre, niciodată nu o să-L putem ierta pe celălalt. Iertarea nu este umană, este dumnezeiască. Și ura nu este umană, este drăcească. Bun. Tot Costin vă întreabă la ce se referă cuvintele orice veți lega pe pământ va fi legat și în cer. Cuvintele acestea aparțin Mântuitorului Iisus Hristos imediat după înviere când le se dă harul lucrării Sfinților Apostoli. Și mai este legat încă de un aspect foarte interesant. Le-a dat lor în momentul acela puterea de a înțelege Scripturile. Noi nu putem înțelege Scripturile din cauza că le-am scris pe o bucată de hârtie și după aceea am făcut analiză gramaticală. Am învățat limba greacă, limba ebraică și vai am înțeles Scripturile. Niciodată. Acum, ăla este un dar ceresc. Pe de altă parte, Dumnezeu continuă să lucreze prin Duhul Sfânt aici, pe pământ. Și cum lucrează Duhul Sfânt? Ați văzut când era Iisus Hristos ce spunea? Iertate-ți sunt păcatele tale. A spus femeii păcătoase. După aceea i-a spus altuia. Iertate-ți sunt păcatele tale. Ești izbăvit de păcatele tale. I-a spus ăluia care fusese slăbănog. Iertate-ți sunt păcatele tale. Deci treaba lui Dumnezeu este să ne ierte păcatele noastre și asta este lucrarea. După ce Iisus Hristos s-a ridicat de la cer la pământ, lucrarea asta trebuie îndeplinită în continuare în lume. Și ea este îndeplinită prin ce? Prin Sfinții Apostoli. Dar după aceea ce spune Sfinții Apostoli? Ce spune la Faptele Apostolilor? Au pus mâinile peste cei? Peste slujitori, peste prezbiteri, peste preoți, peste diaconi și le-a dat lor puterea lor. Puterea Duhului Sfânt, care nu se dă așa din cauza că m-am rugat eu și deodată gata, pot, eu am dreptul să iert păcatele. Dumneavoastră, dacă nu sunteți hirotonit, dacă nu s-o puți mâinile pe dumneavoastră, nu aveți dreptul să legați sau să dezlegați păcatele. Nu aveți dreptul să lucrați în păcatele oamenilor din punct de vedere al lui Dumnezeu. Putem îndrepta un om, să-i spunem, băi, Doamne ajută, ai greșit, ai grijă, ce faci? Putem da un sfat, asta poți face orice creștin. Dar să-i zici omului, din momentul acesta păcatul tău este dezlegat aici și va fi dezlegat și în cer, nu poate decât cel care lucrează cu Duhul Sfânt. Și Iisus Hristos tocmai de asta a dat puterea oamenilor, pentru că lucrul ăsta trebuie făcut pe pământ, trebuie făcut pe pământ ca să poată să fie împlinit în cer. Aici este o chestie esențială pe care, din păcate, frații noștri care sunt un pic mai noi în ale creștinismului nu o îndeplinesc. Pentru că ei zic că îl iartă Dumnezeu, vorbesc cu Dumnezeu și îl iartă.
Dumnezeu poate să-l ierte, dar nimeni nu ți-l dezleagă. Nimeni nu spune, în momentul acesta, tu ești liber de păcatele tale. Da. O întrebare foarte interesantă. Ce faci când relația cu Dumnezeu ți se pare forțată sau constrânsă de, nu știu, contextul cultural? Da, înțeleg sensul întrebării. Când privim lucrurile așa, încă ne limităm doar la obiceiuri. Nu înțelegem ce este dincolo de obicei. Nu vedem ce este în spatele obiceiului. Noi vedem, de exemplu, că trebuie să intrăm în biserică și să facem o sfântă cruce. Facem o cruce. Că trebuie să ne închinăm la o icoană, dar nu înțelegem sensul. Noi trebuie să vedem care e sensul închinării. Și de aceea vă spun, nu priviți deocamdată lucrurile la modul, băi, trebuie să fac asta. Dați-vă timp în biserică până când toate lucrurile astea se așează ca înțeles în dumneavoastră. Că așa dacă intrăm în biserică și nu mai îndeplinim un ritual, sau vai de mine trebuie să mă rog atâta, sau vai de mine trebuie să postesc atâta, sau vai de mine trebuie să fac neapărat aia. Dacă facem lucrurile astea doar ca ritual și nu au niciun înțeles, atunci nu ajungem nicăieri. Și suntem și o să ne separă relația cu Dumnezeu forțată, constrânsă, determinată de oameni. Dacă stăm un picuț liniștiți și spunem, păi, deocamdată în locul ăsta fac cât pot eu, după puterea mea. Și am să adaug la ceea ce pot eu, ceea ce o să-mi dea Dumnezeu. Din momentul ăsta, lucrurile se construiesc în viața noastră. Din momentul ăsta mai punem. Lângă o zi de post mai punem o zi de post, lângă o rugăciune mai punem o mică rugăciune, lângă un obicei din acesta ortodox mai punem un obicei ortodox, dar înțeles de noi. Asta este problema tuturor oamenilor care se nasc în ortodoxie, se obișnuiesc cu ortodoxia și văd toate obiceiurile ca și cum, bă, asta trebuie să fac și asta înseamnă că mă unește cu Dumnezeu. Nu! Dacă nu am înțeles din ce cauză facem parastasul, să știți că nu ne unim cu Dumnezeu. N-am făcut nimic de folos oamenilor. Dacă doar ne-am adunat ca să mâncăm, să vorbim, să zicem o veșnică pomenire acolo, nu înseamnă. Și cei care vin din afară, deci problema celor care s-au născut și s-au obișnuit, obișnuința. Cei care vin din afară se întâlnesc cu toate obiceiurile astea și zic, bă, dar ce scoate obiceiuri și ce legătură au ele cu Dumnezeu? Trebuie să vedem în spatele obiceiurilor ce se află. Și lucrul ăsta se întâmplă în timp. Mai folosiți sunt cei care vin din afară și văd toate obiceiurile și zic, băi, din ce cauză se întâmplă lucrul ăsta, decât noi care am ajuns să facem lucrul ăsta așa din rutină. Dați-vă timp și căutați să înțelegeți, mai ales în rugăciune, din ce cauză se fac lucrurile alea. Și Dumnezeu vă descoperă. Da. Lidia întreabă, părinte, toți spun că e păcat ce iese din gură, nu ce intră din gură. Și apare întrebarea, de ce mai postim? Da. Și Mântuitorul Iisus Hristos a postit. Și este păcat și ce iese din gură și ce intră în gură. Mântuitorul când spune lucrul ăsta, Iisus Hristos se referă la obiceiurile oamenilor. Că oamenii au ajuns să absolutizeze obiceiuri. Și de aceea zicea, băi, spală-te pe mâini până la cot, că dacă nu, nu e în fața lui Dumnezeu. Sau spală blidul. Sau îndeplinește toate ritualurile. Și atunci Iisus Hristos spune, păi, stați să ne știți, dacă spălăm partea dinăuntru a paharului, este curată și cea din afară. Zicerea asta care îi se spune este că nimic nu este necurat înaintea lui Dumnezeu. Și dacă noi facem întâi postul sufletesc, cel trupesc cu siguranță îl îndeplinim. Zicerea asta se potrivește și este spusă ca nu care cumva noi să facem postul trupesc și pe la sufletesc nici să nu-l băgăm în seamă. De asta este spus că păcat este ceea ce iese din gură, nu ce intră în gură. Dar în momentul în care omul postește, sufletește, postul trupesc este îndeplinit fără absolut nicio problemă. Pe de altă parte, poate să spună cineva, dar eu sunt curat înaintea lui Dumnezeu și nu am nevoie de post. Dar hai să ne întrebăm din ce cauză. Să intrăm mai în adânc. Din ce cauză a răsărit în sufletul nostru ideea că nu am avea nevoie de post? Nu care cumva acolo este un atașament? Nu care cumva acolo este obișnuință? Nu care cumva acolo este o lipire păcătoasă și o leacă de plăcere față de lucrurile astea, că ne place cărnița, ne place alea, ne place celelalte? Da.
Da? Deci noi trebuie să înțelegem lucrurile. Din ce cauză există lucrul ăsta în sufletul nostru? Și în momentul în care suntem liberi de toate întrebările, de toate problematizările astea, atunci facem și postul sufletesc, și postul trupesc, și postul din, și postul de vorbe, și postul de gânduri, și postul, absolut toate le facem. Dar ele trebuie să existe în noi. Trebuie să existe o raportare sinceră. Îmi este greu să postesc? Da, asta o crede Dumnezeu. Da, este greu să postești. Îmi este lene să postesc? Asta nu mai crede Dumnezeu. Dacă îmi caut o justificare pentru că nu postesc, asta iar nu o crede Dumnezeu. Dacă îi spune Dumnezeu, Doamne, iartă-mă, uite, nu ți-am postit astăzi, m-am să muncesc să-ți postesc mâine. Asta o crede Dumnezeu. Bun. Tot legat de post, Mihai întreabă în felul următor. Are voie un diabetic să postească aspru? Am observat că stând mai mult nemâncat, nu mă pot concentra la rugăciuni și treburi. Sunt mai mult de mâncat. Da, la diabetici problema este spinoasă. Dar și acolo am întâlnit oameni care și cu tratamentul și cu exercițiile și cu mâncarea foarte atentă au reușit să își strunească această boală care este foarte capricioasă și dă niște stări foarte urâte oamenilor și oamenii poate nu stă. Deci are foarte multe încregături și foarte multe ramificații și la nivel de comportament și la nivel de stare și la nivel de temperament și la nivel de sănătate, de cum se simte omul. De aceea Sfântul Vasile cel Mare spune: nu să intră cu posturi aspre în situații de boală. Și aici, în legătură cu duhovnicul dumneavoastră, puteți să vorbiți dacă este cazul și dacă diabetul este foarte avansat, ce trebuie făcut și ce poate fi făcut. Dar să știți că am întâlnit oameni care posteau cu diabet, dar la măsură, în măsură. Și țineau toate posturile și aveau și 3 și 4 insuline pe zi și ei totuși țineau postul. Acolo trebuie avut grijă la pâine, trebuie avut grijă la cartofi, trebuie avut grijă la fasole, trebuie avut grijă la niște lucruri de genul ăsta. Și aia deja este un post. Și de aceea noi nu trebuie să căutăm măsuri din astea ale postului, de exemplu cum citim prin cărțile Sfinților. Cine are boală, ăla deja are post. Dar acum nu trebuie să mergem și în partea cealaltă. Dacă suntem bolnavi, îi dăm pe carne și îi dăm pe toate celelalte. Măsura. Și aici duhovnicul iluminează pe toate, pentru că duhovnicul, de asta este pus duhovnicul. Și ca lucrare harică de la Dumnezeu, dar și ca omul de legătură între regulă și sufletul celui din fața lui. De aia noi n-am pus un set de reguli, păi le-ai îndeplinit, gata, te duci cu hârtiuța asta la Dumnezeu și ești mântuit. Nu. Pentru că acolo nu sunt numai reguli. Legea omoară și Duhul face viu. Litera omoară, Duhul face viu. De aceea legătura cu duhovnicul o să vă spună exact și măsura postului dumneavoastră că trebuie o anumită discuție în legătură cu boala și în legătură cu suferința dumneavoastră, dar și măsura dezlegărilor la care dumneavoastră aveți parte și care o să vi se ofere în funcție de boala dumneavoastră. Bun, Daniel vă întreabă, de ce în ziua de azi nu mai sunt sfinți care fac minuni concrete, genul Sfântului Mina? Da, pentru că în ziua de astăzi nu trăim ceea ce se trăia în vremea Sfântului Mina. Dacă se ajunge din nou la ăsta, cum îi spune, la prigoana din timpul Sfântului Mina, atunci se va ajunge și la minunile care au fost în timpul Sfântului Mina. Și puteți să vedeți și minuni care s-au făcut în Siria și cu mănăstirea aceea care nu a explodat și cu icoana Maicii Domnului și cu oameni care au supraviețuit și cu foarte multe lucruri de genul ăsta. Minunile sunt făcute de Dumnezeu pentru ajutorarea oamenilor. Acum sunt minuni sufletești, și alea sunt concrete, și sunt și minuni trupești în văzul lumii. Și în momentul în care oamenii ajung la o așa stare de demonizare, societatea în general, la o așa stare de demonizare încât luptă împotriva lui Dumnezeu, atunci și Dumnezeu vine cu minunile. În momentul în care noi suntem doar într-o anumită stare de nepăsare, doar într-o anumită stare de lenevie, atunci nici Dumnezeu nu face minuni pentru că le-ar face spre osânda noastră. Vi s-au făcut semne și minuni și nu le-ați făcut. Adică
cum spune Mântuitorul Iisus Hristos, dacă nu le-aș fi făcut lor și n-ar fi văzut ei minuni, și dacă nu le-aș fi făcut minuni pe care nimeni altul nu le-ar fi făcut, păcat nu ar avea. Dar acum rămân în păcatul lor pentru că au văzut minunile acestea și nu s-au schimbat. Deci minunile au sensul lor și istoric, dar și sensul lor moral din perioada în care un om trăiește sau o societate se manifestă. Și sunt minuni acum, dacă ne ducem, dar minunea se manifestă, v-am spus, și în modul de maximă, apăsare demonică, din maximă apăsare a suferinței. De acolo iese Dumnezeu și face minunea, pentru că trebuie să se manifeste existența lui Dumnezeu. Și aia este minunea. Bun. Următoarea întrebare compusă din două comentarii. Mihai invocă un citat de la Sfântul Ioan Gură de Aur, spune în felul următor: bărbatul care își ia femeie bogată își ia stăpână și nu soție. Și întrebarea este în felul următor: cum să se comporte soțul în așa fel încât soția să nu-i devină ca o stăpână, având în vedere că este mai avută și nu este creștină practicantă? Sfântul Ioan Gură de Aur atrage atenția că dacă ai umblat după soția, după soția ta ca să fie bogată și ăsta a fost criteriul de alegere, atunci cu siguranță ea te va stăpâni. Pentru că în momentul ăla nu există o altă legătură sufletească decât bogăția ei. În același, și lucrul ăsta o știi. Lucrul ăsta o știi soția, lucrul ăsta îl știi soția. Pe de altă parte, dacă femeia își caută bărbatul bogat doar pentru bogăția lui, atunci el o să-i fie un stăpân. Și lucrul ăsta îl știe și soțul, că este căutat pentru banii lui, știe și soția, că îl caută pe ăla pentru banii lui. Și atunci asta este lege. După aceea intrăm la alt aspect. Că oamenii s-au plăcut, oamenii s-au iubit, oamenii s-au stimat și faptul că unul era mai avut sau altul nu a avut nicio importanță. Sau că faptul că cineva în decursul vieții a ajuns să câștige mai bine în cariera lui, în jobul lui, în locul lui de muncă, nu are nicio importanță. Este normal că atunci relațiile să se schimbe, dar sunt numai superficiale. Atunci unul o să stea mai mult la serviciu, altul o să stea mai mult acasă. Este normal lucrul ăsta. Unul o să aducă mai mulți bani și celălalt o să muncească un pic mai mult în ceea ce înseamnă administrarea casei. Asta nu înseamnă că unul este stăpân și altul este slugă, înseamnă că fac diferite lucrări. Ioan Gură de Aur asta arăta, că în momentul în care noi am căutat, în momentul în care bărbatul, femeia, o căutat averea celuilalt, cu siguranță o să fie numai nivelul între stăpân, tu ai nevoie ceva de la el și trebuie să oferi ceva pentru ceea ce are nevoie el. Atâta tot. În rest, lucrurile, evoluțiile financiare naturale și care se dau omului în funcție de pregătirea lui și în funcție de darul lui, astea contează mai puțin, pentru că familia este lucru principal și aspectul principal. Și de atunci omul, că el stă, că soția stă 12 ore acasă și că bărbatul stă 12 ore la servici, nu înseamnă că el e șeful și ea e sclavul. Nu, că ea e mama copiilor și ea este, ăsta cum spune, ea este stăpâna casei. Ea este stăpâna casei. După aceea, dacă soția stă 12 ore și ea lucrează în minister sau lucrează în afaceri sau lucrează în nu știu ce și ăsta este acasă, el este stăpânul casei, că el gestionează casa și ea muncește și este stăpân acolo unde este stăpână ea. Așa trebuie privite lucrurile, nu cine dă ordine în casă. Cine stă mai mult acasă, ăla e șeful casă. Corect. Următoarea întrebare sunt în felul următor: propovedește cuvântul, stăruiește cu timp și fără timp, mustră, ceartă, îndeamnă cu toată îndelungă răbdare și învățătură. Părinte, cum explicați sintagma cu timp și fără timp? Lucrarea pe care o are preotul în parohia sa, lucrarea pe care o are, asta se referă de fapt la lucrarea preotului, lucrarea pe care o are chiar și orice credincios, nu are timp înaintea lui Dumnezeu. Nu suntem preoți numai când suntem la vecernie sau când suntem la liturghie sau când suntem la utrenie. Nu suntem preoți numai când spovedim oameni. Nu suntem creștini numai în momentul în care ne facem cruce. Înaintea lui Dumnezeu suntem și noaptea și ziua. Lucrarea lui avem de făcut și noaptea și ziua. Nu există un timp al lucrării. Timpul lucrării se cheamă acum. Și asta este și de aceea zice, neîncetat vă rugați. Nu spune Sfântul Apostol Pavel, voi rugați-vă dimineața și rugați-vă seara. Neîncetat vă rugați.
Și asta extrapolat la ceea ce înseamnă lucrarea preotului, înseamnă neîncetat fiți preoți. Neîncetat lucrați. La asta se referă. Nu există un timp în care, vai de mine, acum sunt preot, acum mi-am dat jos haina, nu mai sunt preot. Tot timpul ești preot. Nu există un timp în care sunt creștin sau nu sunt creștin. În concediu ești creștin, în distracție ești creștin, în momentul în care ești la servicii ești creștin, în familie ești creștin. În toate momentele vieții noastre suntem creștini, iar preotul în toate momentele vieții lui este preot. Este greu, dar dacă este făcut cu... De unde este făcut treaba asta? Pentru că Dumnezeu este atotprezent. Dacă ne gândim la tot prezența lui Dumnezeu, atunci putem fi tot timpul preot și tot timpul creștini. Dacă credem că Dumnezeu este numai în biserică, atunci ne comportăm așa, ca niște maimuțele numai în biserică. Nu, în biserică este Dumnezeu ca taină. Ni se împărtășește ca taină. Asta este importanța bisericii. Dar după aceea Dumnezeu este prezent în mod real în viața noastră în fiecare moment, în fiecare lucrare, în fiecare activitate. Și de asta se zice și cu timp și fără timp. Veșnic. Ca să fim cu Dumnezeu veșnic. Bun, Marcela vă întreabă așa, dacă ai o stare de prezență și ești în mod responsabil în lucrarea ta, poate fi o formă de post? Da, da, de ce nu? Posturile, formele de post sunt multiple, dar ele se hrănesc toate și din forma de post trupească. Înțelegi? Deci ele sunt multiple. Postim și cu gândul, postim și cu cuvintele, postim și cu mintea, postim și cu rațiunea, postim și cu mânia, postim cu toate. De toate postim. Dar ele se leagă întotdeauna și de postul pe care îl facem în modul clar, clasic. Nu mâncăm cărniță. Nu putem să ieșim din asta. Asta este baza. Ceea ce face trupul urmează și sufletul. Nu putem să avem o viață trupească deșurată și să spunem că suntem în fața lui Dumnezeu drepți. Nu avem cum. De exemplu, nu poate spune cineva soțului: băi, te-am înșelat, dar asta nu a însemnat absolut nimic, eu sunt cu sufletul lângă tine. Păi stai un pic, lucrul ăla l-ai făcut în trupul tău. Nu ai cum să spui că nu a fost. Sau soțul, dacă vine în fața soției și spune: băi, azi am umblat pe nu știu unde și am făcut nu știu ce, dar eu tot te iubesc pe tine. Nu avem cum să-l credem. Nu ai cum să-l crezi. Așa e și cu postul. Nu-i putem spune lui Dumnezeu că nu-ți postez trupește, dar eu postez sufletește. Nu. Omul este trup și suflet. Și de aceea, dacă cineva ne-a dat o palmă, zice: băi frate, dar stai așa, nu ai spus că mă iubești? Este, dar stai mă, că eu ți-am dat mai cu trupul, nu ți-am dat și cu sufletul. Ba nu, este și cu sufletul, nu este numai cu trupul. De aceea trebuie să avem o legătură între ceea ce facem în trup și ceea ce facem în suflet. De ce? Sfântul Apostol Pavel: trupurile voastre sunt temple ale Duhului Sfânt. Cineva dacă spurcă trupul și dacă dărâmă templul lui Dumnezeu, și Dumnezeu îl va dărâma pe el. Bun. Marius, a următoarea întrebare: și sectarii țin post. Cum este primit postul lor? Dumnezeu știe cum este primit postul lor. Dumnezeu știe cum este primit postul lor. Numai că postul trebuie să intre și într-o lucrare de taină. Postul nu este tot. Postul este o etapă. Noi din ce cauză postim? Ca să ne putem împărtăși. Dacă ne oprim numai la post, asta nu înseamnă că am rezolvat lucrurile. Este total necesar postul, dar nu postul este o virtute. Nu. Este un exercițiu care trebuie făcut. Postul trebuie să ne ducă spre ceva. Tot așa, și sectarii s-au numit pocăiți, dar pocăința nu este totul. Pocăința trebuie să ducă spre ceva. Și pocăința este o taină. După pocăință mai există mărturisire, sau odată cu pocăința și mărturisire. După aceea este părerea de rău. După aceea mai este și lucrarea de unire cu Dumnezeu. După aceea mai este lucrarea, ăsta cum îi spun, etapa lucrării cu Dumnezeu. La post asta nu înseamnă că dacă am postit, ce spun scrierile Patericului? Sau nu mâncarea ne va pune înaintea lui Dumnezeu. Sfântul Apostol Pavel, ca să nu mai mergem la scrierile patericale. Nu mâncarea ne va pune înaintea lui Dumnezeu. Iar Sfântul Vasile cel Mare sau alt sfânt al bisericii spune: am găsit trupuri slăbite de post, dar pline de draci. Postul este o etapă. Postul este un exercițiu. Trebuie conlucrat.
On, mai departe, dacă nu se poate ține curăția trupească, adică soțul nu este de acord, cum poți ține post? Întreabă doamna. Aici femeile trebuie să, și bărbații și femeile trebuie să dea dovadă de tact, de înțelepciune. Există discuții care se fac în familie și noi nu trebuie să le facem, persoanele credincioase nu trebuie să le facă la modul un pic așa, știți cum, băi, acum eu postesc și gata, n-am nicio treabă cu tine. Trebuie avut grijă ca apropierea să fie, să fie și de înțelegere față de cel din fața noastră și atunci față din cel din fața dumneavoastră și atunci să primești înțelegere. Și dacă o să se spună soțului că uite, eu mă pregătesc să mă împărtășesc duminică și săptămâna asta, doar o săptămână din postul ăsta sau vreau ca să fiu mai reculeasă în ceea ce înseamnă rugăciune, nu cred că el o să zică nu. Dar lucrul ăla să nu fie folosit ca metodă de șantaj sau ca metodă de a interzice orice relație pe motiv că vai de mine noi postim. Trebuie avut grijă și trebuie pusă mai ales raportarea asta sufletească și înțeles omul din fața noastră. Așa cum este el, cu bune și cu rele, pentru că este al nostru. Și în momentul în care el o să vadă înțelegerea asta din partea celor credincioși sau din partea celui credincios, atunci și el o să oferă înțelegere. Dar lucrurile trebuie pus și într-o atmosferă de rugăciune și într-o atmosferă de liniște și chiar într-o atmosferă de drag față de cel din fața dumneavoastră. Să-i se mărturisească dragostea și să-i spună că asta este numai o chestie legată de Dumnezeu, care nu are treabă cu refuzul față de el, ci doar cu o lipire de Dumnezeu temporar. Că după aceea așa spune Sfântul Apostol Pavel. După aceea iar să fiți împreună ca să nu vă ispitească demonul pentru neputințele voastre. Bun. George vă întreabă ce înseamnă rugăciunea de seară, iartă-mă că frumusețe străină a văzut și cu aceasta mi-a rănit inima. Orice frumusețe care este văzută dincolo de frumusețea și de bunătatea și de lumina lui Dumnezeu. De aceea noi facem taine. Taina frumuseții este taina cununiei. Taina botezului este taina prin care noi vedem frumusețea copilului în Dumnezeu. Și de aceea, dacă ai văzut, de ce zice frumusețe străină? Frumusețea care nu este a dumneavoastră. Frumusețea dumneavoastră este prietena dumneavoastră, dar ea nu este o frumusețe totală a dumneavoastră. Nu este încă sub jurământ. Frumusețea care este cununată sau încununată cu dumneavoastră, aia este frumusețea dumneavoastră. Și aia începeți să o vedeți în legătură cu Dumnezeu. Și orice frumusețe care o vedeți pe lângă ea și pe care ați apreciat-o, înseamnă că ați căzut din frumusețea aia sau că am căzut din frumusețea aia. Că la călugăre asta este că ai căzut din frumusețea Maicii Domnului. Ai căzut din frumusețea icoanei Maicii Domnului. Și aia este frumusețea străină de călugări. Dar frumusețea străină de bărbat sau frumusețea străină de femeie este cel pe care nu este al tău. Este străin de tine și a încep să apreciezi frumusețea străină și chiar să o dorești. Chiar din Vechiul Testament se spune să nu poftești nimic din ceea ce este aproape lui tău. Nici casa lui, nici averea lui, nici femeia lui să nu o poftești. Adică să nu te uiți cu drag față de ea. Este a lui. Îi aparține lui. Este cu el în față, este cu acea frumusețe înaintea lui Dumnezeu. Și noi avem frumusețele noastre, dar înaintea lui Dumnezeu. Doamna Mirela, s-a supărat că nu am pus întrebarea la dumneai, dar ați răspuns la întrebarea asta de vreo trei ori. Până la ce oră să ținem post negru, să putem lua gheazmă mare? A fost de trei ori întrebarea de asta. De obicei, nu este absolut nicio problemă. Nu este absolut nicio problemă. De obicei se ține până seara. Dacă sunteți sănătoasă și puteți ține până seara. Sau dacă sunteți foarte sănătoasă și nu vă deranjează postul ăsta, îl puteți ține chiar 3 zile. Poate ține chiar 3 zile. Dacă există o anumită neputință, dacă este o anumită neputință, țineți până la 3 și da, dacă vorbiți cu părintele dumneavoastră duhovnic și vă dați dezlegare, puteți lua gheasmă mare. Că întrebarea doamnei era legată de aghiazma mare, nu din neapărat de ora postului, dacă mă uit eu bine. Da, de aghiazma mare, da. Și dacă dumneavoastră sunteți vorbit și ați vorbit cu duhovnicul dumneavoastră și vă dă dezlegare, puteți lua aghiazma mare, chiar și după ora 3, când ați ținut. Pentru că este o zi de post ținută. Bun. Rugămintea mea, dacă s-ar o întrebare, mai puneți o dată.
dacă da, am senzația da, că probleme. Se repetă întrebarea, eu de obicei o sar, sincer. Spun, dacă e aceeași întrebare pusă de trei ori, pentru că știți, se întâmplă, sunt întrebări puse la începutul emisiunii și dumneavoastră între timp poate explicați și consider că nu mai este necesar. Da. Dar insistați cu întrebarea. Mai puneți-o dată, că nu mă supăr. Dacă o repetați acum spre final, nu o las nici personal și nici eu nu mă supăr. Dacă văd că insistați cu întrebarea, o adresez. Deci nu trebuie să ne supărăm. Alexandra întreabă în felul următor: părinte, dacă cineva face un păcat împotriva Duhului Sfânt, iar peste ani se spovedește și se pocăiește, acel păcat se mai iartă dacă el s-a pocăit sau nu, pentru că a fost făcut împotriva Duhului Sfânt? Păcatele împotriva Duhului Sfânt, se spune despre ele, că nu, spune Mântuitorul Iisus Hristos, că nu se iartă din cauză că ele sunt așa de grave încât omul nu se mai poate ridica spre pocăință din ele. De asta se referă la asta. Sunt păcate demonice, păcate în care omul luptă împotriva lui Dumnezeu. Și de asta se spune, noi gândim că, dar dacă se pocăiește? Ei, dacă se pocăiește înseamnă că ăla încă nu a ajuns la nivelul de păcat împotriva Duhului Sfânt. Înțelegeți? Păcatul împotriva Duhului Sfânt este orice păcat ajuns la maxima lui dezvoltare. Ala este. Desfrânarea adusă până la maxima ei dezvoltare. Ura dusă până la maxim, din care nu mai există ieșirea sufletului, și ăla în care sufletul moare efectiv. Înainte de a muri, trupul, sufletul moare, și ăla este păcat împotriva Duhului Sfânt, că l-ai ucis pe Duhul Sfânt din sufletul tău. Și de aia spune că ăla nu se iartă, din cauza că din ăla omul nu mai iese. Asta înseamnă păcatul împotriva Duhului Sfânt. Nu este vai de mine uciderea sau vai de mine celălalt. Poate să ucidă cineva pe altcineva și ăla de fapt să plângă și păcatul ăla să nu intre în sufletul lui. Sau poate omul nici să nu ucidă pe cineva, dar să urască atât de mult pe cineva încât păcatul ăla să intre până în străfundul sufletului și să zică pe patul de moarte: mor, știu că mă duc în iad și nu-l iert pe ăla. Și ăla este păcat împotriva Duhului Sfânt. Lucrurile sunt foarte nuanțate aici. Adică lucrurile nu sunt așa cum vedem, regulile, niște șini din astea fixe. Nu. Ce intră în suflet? Dacă a intrat până în adâncul sufletului și de acolo a fost scos Dumnezeu, ăla este păcat împotriva Duhului Sfânt. Și din ăla omul nu are cum să iasă, că l-a scos pe Dumnezeu din suflet. Bun. Ovidiu vă întreabă: părinte, cum explicați faptul că Sfântul Apostol Pavel spune că soții să stea deoparte pentru rugăciune și post, iar în altă parte ne spune neîncetat să vă rugați ca să nu cădeți în ispită? Legătura dintre soț și dintre soție nu este considerată ispită. După aceea chiar Sfântul Apostol Pavel spune să fiți din nou împotrivă, ca nu care cumva să vă ispitească satana și voi să cădeți în păcat, în afara căsătoriei. Aia este ispita. Postul care se practică nu pentru că este păcat unirea bărbatului cu femeia, nu din cauza asta să abține omul de la femeia, din cauza că urmează unirea cu Dumnezeu. Și asta o vedem încă din, asta e cerută de Dumnezeu, nu e cerută de noi preoții sau cerută de biserică. În momentul în care Dumnezeu hotărăște să vină în mijlocul taberei lui Israel, spune așa, să nu se atingă omul de femeia sa astăzi și mâine și în ziua de după următoare, că eu voi fi în mijlocul taberei voastre. Și cel ce este necurat nu care cumva să se atingă de munte, că moarte va muri. Aia este. Acum, și legătura cu soția, legătura cu soțul, legătura între soț, poate fi dusă până la nivelul în care este păcat, în momentul în care, și aici trebuie, aici dau dreptate ceea ce a zis dumneavoastră, să vă rugați ca totuși să nu cădeți în ispită, în care totul devine numai o, devine numai o consumare a celui din lângă noi, din partea de căsătorie. Devine numai o consumare a celuilalt. Și atunci, da, acolo trebuie rugăciune ca să nu fie, să nu se ajungă în ispita asta, ca să creadă că sub umbrela căsătoriei se pot face absolut toate cele. Dar cam în zona asta se duc lucrurile. Bun, Maria vă întreabă în felul următor: pot să mă spovedesc dacă țin post doar miercuri și vineri? Am probleme foarte mari cu inima.
Da, vă puteți povedi. Spovedania se poate face absolut oricând, indiferent de ce post țineți sau de ce post nu țineți. Și în funcție de starea dumneavoastră de sănătate, în funcție de boala pe care o aveți, vorbiți cu preotul, cu preotul dumneavoastră duhovnic și mai ales dacă sunteți în starea asta cu inima, în care chiar să trebuie suplimente alimentare și toate celelalte, se găsește o soluție ca dumneavoastră să fiți împărtășită. Să găsești fără absolut nicio problemă. Dumneavoastră să participați la Sfântul Maslu sau să, dacă nu puteți stașul, dacă chiar sunt problemele atât de grave cu inima în care nici măcar nu puteți să aveți ulei de la Sfântul Maslu, să faceți rugăciunile acestea de tămăduire la Sfântul Nectare, la Sfântul Ioan Rusu și să vă găsiți preotul duhovnic, să vorbiți cu preotul duhovnic că puteți să vă spovediți și puteți să vă împărtășiți în problemele grave de boală, fără nicio problemă. Bun. Ne apropiem de final, mai sunt câteva întrebări. Părinte, postul cel adevărat îl aflăm în cartea Isaia, capitolul 58, unde spune acolo că... Da, da, dar foarte mulți, foarte mulți oameni, foarte mulți oameni înțeleg capitolul din Isaia de la 58 ca și cum ar trebui să desființeze postul trupesc și să-l țină numai pe la care este spus, faceți dreptate săracului și aveți grijă de toate celelalte. Nu, aia este în completare. Aia este în completare. Aia se arată exact. Fapta bună are trup și suflet. Fapta bună are trup și suflet. Nu ne putem eschiva. Și am explicat, adică dacă facem un lucru rău cu sufletul, cel drag al nostru cu trupul, cel drag al nostru o să-l simtă și în suflet. L-am făcut chiar dacă l-am făcut cu trupul. Și de asta este o legătură totală. Omul este trup și suflet. Și o legătură totală între ceea ce facem în trup și ceea ce facem în suflet. Problema și ce vrea să sublinieze capitolul de la 58 de la Isaia este că noi ajungem să facem postul numai cu trupul și ăla n-are nicio importanță. Pe de altă parte, noi ajungem să facem, să credem că facem postul numai cu sufletul și iar ăla n-are nicio importanță. Iisus Hristos a postit. Nu avem cum să ne ascundem de chestia asta. Iisus Hristos a postit, Moise a postit și ăla vorbea cu Dumnezeu, Ilie a postit și vorbea cu Dumnezeu. Ce înseamnă postul? O dezlipire de ceea ce este trupesc, material, metabolic în noi. Plăcerea noastră. Plăcerea noastră. Ce se transformă? Moartea. Asta este. Dezlipirea de moarte. Asta este. Dezlipirea de moarte a trupului. Și după aceea, de la asta, dar nu trebuie să devenim mai dezlipirea, că noi nu suntem nemuritori cu trupul. Dar prin dezlipirea asta de moartea trupului și de toate procesele de transformare din trupul nostru, ne ducem și la procesele de transformare din sufletul nostru și intrăm și la moartea sufletului și la vindecarea de moartea sufletului, la vindecarea simțurilor sufletești, pentru că asta a fost tema de astăzi. Am vindecat simțurile trupești și ne ducem și la vindecarea simțurilor sufletești. Bun, Daniel vă întreabă, dacă avem o problemă, necaz, boală, ce trebuie să facem ca Dumnezeu să ne audă rugăciunea și să ne ajute? Dintr-o adâncuri am strigat către tine, Doamne, Doamne, auzi glasul meu. Aia trebuie să facem. Strigați către Dumnezeu. Mai ales pe Dumnezeu îl ascultă pe tot omul care se află în suferință. Dar nu strigați către Dumnezeu învinuindu-L pe Dumnezeu de ce v-a dat suferința asta. Acceptați suferința, spune Doamne, din asta Tu dăm și ajutor. Cel mai important lucru în momentul în care ne aflăm într-o suferință e să cerem puterea să trecem prin acea suferință. Nu ridicarea suferinței. Trebuie, noi avem nevoie de putere. Iisus Hristos a cerut putere de la Dumnezeu să ducă crucea, nu a cerut eliminarea crucii. Și asta dă mai multă și puterea care vine de la Dumnezeu dă mai multă bucurie sufletească decât eliberarea de suferință. Mult mai multă bucurie sufletească decât eliberarea de suferință. Noi vrem, de exemplu, să fim, nu știu, foarte deștepți. Dar dacă îi cerem pe Dumnezeu să ne lumineze în neștiința noastră, mult mai bucuroși suntem. Decât atunci, pentru că în momentul în care vrem să fim foarte deștepți, foarte sănătoși, foarte frumoși, foarte puternici, l-am eliminat pe Dumnezeu. Dacă cerem, Doamne, ajută-mă în neputința mea, atunci l-am adus pe Dumnezeu în neputința mea și atunci bucuria este mult mai mare. Că știm că în neputința mea Dumnezeu e lângă mine. Bun, George vă întreabă felul următor. Ce mai bătrân îmi spun să dau jos căciula când mănânc? Este corect? Da. Aici intrăm în zona obiceiurilor, ca să fac la nivel de
politeții. Înțelegeți ce fac la nivel de politeții, dar există și ăsta, cum îi spune și citatul de la Sfântul Apostol Pavel, că spune că bărbații să stea cu capete descoperite înaintea Domnului. Aici se referă și într-o oarecare măsură și la preoție, dar și la cuvântarea în biserică. Aici intrăm într-o altă discuție. Dar de aici, din faptul că bărbații stau descoperiți în biserică și femeile având partea acoperită, care înseamnă frumusețea asta trupească ce trebuie este acoperită, și bărbatul partea înțelepciunii din om care trebuie este descoperită, de aici s-a dus și în sfera poporul nostru, a dus și în sfera casei. Și atunci ați văzut femeia stă îmbrobodită, stă cu vrobodă așa, și bărbatul stă cu capul descoperit. Nu este o problemă dacă stai cu capul acoperit la masă. Deci nu este absolut nicio problemă. Dar să fii înțelept la masă, că asta este, cum îi spunem, asta este sensul de înțelepciune, de rugăciune și în ultimă ipostază de preoție. Dar noi o facem din cauza că asta este politeția și are o legătură cu ceea ce se întâmplă în biserică. Bun. Nicoleta, următoare situație. Mă simt distrusă, băiatul meu de 13 ani se maturizează și asta am descoperit după ce mi-a povestit că are un prieten de 24 de ani. M-a surprins și m-am uitat pe mesajele de WhatsApp cu băiatul respectiv. Ce sfat le-ați putea da acestei mame? Nu intrați prea violent în această problemă. Asta este unul. Copilul dumneavoastră încă este mic. Pe de altă parte, prietenul de 24 de ani trebuie un pic atenționat pentru că el este un om major. Și aici vorbim despre un minor. Trebuie să vorbiți cu copilul dumneavoastră și despre aspectul ăsta. Ai grijă că ăla este un om matur. Nu poți avea o prietenie cu un asemenea. Dacă prietenia se duce și în alte zone, nu știu exact, atunci cu atât mai mult trebuie să fim atenți. Dumneavoastră, apropiați-vă sufletește de copilul dumneavoastră, explicați-i care sunt pericolele. Din punctul ăsta de vedere, nu îl judecați și nu căutați să intrați cu mustrarea, ci începeți să faceți acatistul Sfântului Stelian, să faceți Îngerul Păzitor și Paraclisul Maicii Domnului. Și să-l duceți la un preoțel care să vorbească cu el, să-i explice cum stau problemele și din punct de vedere trupesc, dar și din punct de vedere sufletesc. Pentru că sunt și foarte multe probleme sufletești acolo. Nu este totul numai atașamentul ăsta care nu știu. Oricum este periculos pentru că omul respectiv este mult mai în vârstă, cu 10 ani. Și aici vorbim despre un minor. Da. Dar, atenție, nu intrați cu violență în ceea ce înseamnă acum copilul dumneavoastră. Explicați, vorbiți. Să simtă copilul dumneavoastră că poate vorbi absolut orice cu dumneavoastră. Nu interziceți, nu știu, dar atenționați-l și explicați-i și arătați-i care sunt pericolele și că au mai fost pericole de genul ăsta și că au mai fost persoane care s-au lăsat folosite în această relație. Cu oameni care sunt mai în vârstă, cu oameni care sunt dintr-o altă zonă a experiențelor și mentale și sufletești și trupești. El trebuie să-și caute prieteni, la momentul ăsta trebuie să caute prieteni, trebuie să-și caute copii cu care să joace, copii cu care să poată să vorbească, de vârsta lui. Nu mai vorbim de celelalte probleme care pot apare și care mi se pare că au apărut deja, la care trebuie să fiți dumneavoastră foarte atentă, cum lucrați ca deranjul sufletesc să nu fie deja prea mare și după intervenția dumneavoastră. Da. Rodica vă întreabă, care este deosebirea dintre Duh și Suflet? În Tesaloniceni, Sfântul Apostol Pavel vorbește de Duh, Suflet și Trup. Duhul este partea cea mai profundă a Sufletului, partea cea mai profundă a Sufletului, în care se lășluiește Dumnezeu. Împărăția lui Dumnezeu este în lăuntrul vostru. Este în lăuntrul vostru. Este partea nematerială totală a Sufletului. Partea în care doar Dumnezeu se lășluiește, numai Dumnezeu, de acolo vin toate energiile noastre spre bine, din Duhul nostru. De aceea se zice persoană duhovnicească, persoană care a ajuns la partea aia a sufletului, la partea de Duh, în care Duh este Dumnezeu și cel ce se închină lui trebuie să se închine unde? În Duh, în partea de Duh
și în adevăr. Bun. Părinte, avem voie să cântăm cântarea Ziua trecând din slujba de azi și în timpul anului? Mie îmi place foarte mult. Da, bineînțeles, puteți să cântați absolut orice cântare. În ceea ce înseamnă lucrurile astea care se cântă sau care se vorbesc sau care se citesc la biserică, nu trebuie să citiți din cărți, cum ar fi liturghier sau muliftelnic. În rest, puteți să cântați absolut orice, fără nicio problemă. O situație mai dramatică. Elena întreabă în felul următor. Soțul este impotent de 2 ani. Este păcat divorțul? Da. Nu, am înțeles situația. În primul rând, trebuie să vedeți cum s-a ajuns la lucrul ăsta. Poate să fie nu o chestie fizică, poate să fie o chestie sufletească, poate să fie o chestie mentală, poate să se ajungă la un lucru. Trupul omului reacționează la foarte multe lucruri. Și mai ales că spuneți că este de o anumită perioadă de timp s-a ajuns la problema asta. Deci, trebuie să vedeți care sunt metodele și de tratare, pentru că asta este o boală. Asta este, nu trebuie să, vai de mine, acum să punem sub umbrelă sau sub preș probleme de genul ăsta. Nu, asta se întâmplă. Și este o problemă care are multiple cauze. Și sufletești, și psihice, și chiar și trupești. Eu zic deocamdată, mai ales dacă sunt copii la mijloc. Foarte important. Mai ales dacă sunt copii la mijloc, să nu se dea cu piciorul căsătoriei deocamdată. Este o problemă importantă în viața unor oameni și nu este o problemă de asta de neglijașă. Vai de mine, de acum trebuie să dăm că nu mai suntem numai spirit, numai duh și numai toate celelalte. Dar cred că întâi trebuie să explorați și toate celelalte opțiuni și toate celelalte pârghii care pot să ducă la însănătoșire. Că să știți, problemele din punctul ăsta de vedere poate să țină de ambii parteneri. De ambii parteneri. Cu grijă, cu grijă. Și cu un pic de rugăciune, să știți. Și aici vorbim, dacă vorbim de boală, vorbim și de tratament. Și duhovnicesc, și trupesc. Și Sfântul Maslu, și rugăciune. Asta este o boală. Este un lucru care se poate întâmpla. Nu mai este tabu. Suntem în 2020. Niciodată nu cred că a fost pur și simplu. Da, bă, da, a fost. Oamenii nu discutau despre lucrul ăsta. Dar sunt probleme de genul ăsta și omul are nevoi trupești. Și nu este nicio rușine că s-a pus întrebarea asta sau că... Sigur. Nu sunt un specialist în domeniul ăsta pentru că nu, dar am întâlnit cazuri care oamenii au ajuns din nou, în care oamenii au ajuns din nou la o viață trupească normală. Bun, și ultima întrebare. Părinte, cum se explică lasă morții să-și îngroape pe morții lor, voi urma? Da, sau voi urmați mie. Și ajunge zilei greutatei. Ajunge zile greutatea sau răutatea ei? Răutate, da. Da. 1. Dacă mergem la lasă morții să-și îngroape pe morții lor, Mântuitorul Iisus Hristos spune această vorbă unuia care îi zicea: lasă-mă întâi să mă duc să-l îngrop pe tatăl meu și după aceea eu am să vin după tine. 1. Obiceiurile pe care noi le trăim, obiceiurile pe care noi trebuie să fim în legătură cu Dumnezeu. Ele nu trebuie să ne despartă de Dumnezeu. Dacă în momentul, dacă noi am mers după obiceiurile cele lumești și i-am spus: Doamne, deocamdată tu mai iei o pauză, că eu întâi îmi rezolv toate problemele mele sociale și după aceea vin la tine, am ajuns în sfera celor morți. La asta se referă. Nu la faptul că nu vroia Dumnezeu, ci spune să-l îngroape. Deci să-l îngroape, nu să mă duc să stau la căpătuie tatăl meu, că uite, moare tatăl meu de acum. Nu, doar să-l îngroape. Problema îngropării, asta era. Nu, în momentul în care tu ai viața lângă tine, nu-ți mai pui probleme despre obiceiurile de la îngropăminte, despre faptul că trebuie îngropat. Nu, tu trebuie să ai legătura vie cu tatăl tău, cu sufletul tău, cu viața ta. Și de aia zice, lasă-mă, oamenii care se ocupă de obiceiuri, se ocupă de obiceiuri. Asta este unul. Dacă ne referim la ajunge zilei răutatea ei, ne referim la toate interacțiunile astea care sunt făcute tot fără Dumnezeu. Mergem la servici și nu știm din ce cauză mergem la servici. Mâncăm, nu știm din ce cauză mâncăm. Facem toate lucrurile care țin de obiceiurile noastre, de chestiile noastre cotidiene. Ne uităm la televizor, că așa trebuie să ne uităm la televizor. Zicem bună ziua, că trebuie să zicem bună ziua. Și toate lucrurile astea intră în niște obiceiuri. O nouă zi, același prieten, știți cum se spunea.
să ieșim din ceea ce înseamnă ciclul ăsta nesfârșit de zile care trec la fel. Dacă ziua este rea prin toate preocupările ei, nu mai trebuie să adunăm și noi răutate prin ceea ce facem către ea. Ajunge zilei răutate, adică, domnule, lasă ziua cu ale ei, lasă oamenii cu ale lor și tu vină și îmi urmează mie. Este și o anumită legătură în ceea ce spuneți dumneavoastră. Lasă o ziua în răutatea ei și în toate obiceiurile ei și în toate obișnuințele ei și în tot ceea ce îți cere societatea. Lasă-le în ale societății. S-a terminat. Și când a venit seara și când a venit momentul de rugăciune, hai ca să vorbești și tu o leacă cu mine. Că ziua a trecut cu ale ei. Foarte frumos. Mulțumim din suflet, părinte, pentru cuvinte și pentru sfaturi și pentru răbdare și timp. Înainte să ne dați un ultim îndemn duhovnicesc, dați-vă voi să le mulțumesc tuturor celor care ne-au urmărit, care au fost alături de noi. Mulțumim tuturor pentru întrebări, pentru comentarii. Mulțumim dacă v-ați abonat deja, dacă ați dat like, dacă ați distribuit, vă mulțumim de suflet. Și vă mulțumim de suflet dacă ne și susțineți în descriere pentru cei care nu știu. Găsiți toate informațiile necesare pentru a ne susține activitatea noastră pe acest canal de YouTube. Asta dacă vă place, dacă considerați că este de folos și doriți din ce în ce mai multe materiale din partea noastră și a părinților invitați. Țineți aproape, urmează noi și noi emisiuni duhovnicești. Mâine seară ne vedem cu părintele Calistrat, dacă ajungem sănătoși și voioși. Așadar, abonați-vă și activați clopoțelul pentru a fi la curent când intrăm live. Părinte, vă rugăm un ultim îndemn duhovnicesc pe această seară. Nu știu dacă este îndemn duhovnicesc sau nu, dar este așa ca un fel de concluzie la ceea ce am discutat și la problemele care le-am văzut că s-au ridicat în legătură cu postul, dar și în legătură cu sufletul și cu ceea ce simțim în suflet și în legătură cu trupul și ceea ce simțim în trup. Omul este o unitate. Omul este format și din trup și din suflet. Trebuie să avem grijă și la cele trupești ale noastre, și am văzut și întrebările și toate problemele trupești, și trebuie să fim foarte atenți și la cele sufletești ale noastre. Și dacă vom fi atenți și la cele trupești și la cele sufletești, atunci o să fim atenți și la cei din jurul nostru, care ne apar și ca trupuri, dar nu numai ca trupuri, și care se cer apreciați în primul rând ca suflete. După aceea, viu este Dumnezeu, Dumnezeul creștinilor viu este și poate să ne treacă peste orice nenorocire. Și dacă privim oamenii sufletești, și Dumnezeu o să ne privească pe noi. Și sufletești, dar și trupești în ceea ce avem trupe. Că avem nevoie și de siguranță și suntem acum amenințați cu toate nebuniile și cu toate răutățile. Vedem că viața noastră de astăzi nu este scutită nici de tragedia războiului, nici de tragedia morții. Și dacă privim omul numai trupește, atunci putem să vedem simpla lui dispariție, simpla lui desfășurare în această lume fără sens. Dacă ne ducem spre suflet, înțelegem ce înseamnă bucuria sufletească, liniștea sufletească și regăsirea sufletească în Dumnezeu și în desfășurarea aceasta apostului. Și atunci apostul nu mai este numai trupesc. Amin. Amin. Sărut dreapta, mulțumim, noapte liniștită. Doamne ajută și binecuvântare tuturor și post cu rezultate sufletești. Amin. Doamne ajută. Doamne ajută.